Vreau să vă amintesc în acest moment de acest lucru că din totalul de 21 de consilieri sunt prezenți 17. Deci avem un minus 4 consilieri. Cunoașteți ordinea de zi, a fost anunțată, dar în loc de 8 puncte s-a mai adăugat încă un punct determinat de situația la DPP. Am să dau citire ordinii de zi. În conformitate cu articolul 39 alineatul 1 din 215/2001, administrației publice locale, republicată cu modificările și completările ulterioare, sunteți convocat la ședința ordinară a Consiliului Local al Municipiului Onești, județul Bacău, care are loc astăzi, joi, 7 iulie 2016, la 14, următoarea propunere de ordine de zi. 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Municipiului Onești pe anul 2016. 2. Proiect de hotărâre privind actualizarea Comisiei Tehnice de Organizare a Siguranței Circulației Rutiere în Municipiul Onești, aprobată prin HCV 129 din 29 octombrie 2015. 3. Proiect de hotărâre pentru aprobarea participării la cursurile de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituții specializate a aleșilor locali în anul 2016. 4. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii 29 din 19.3.2015 a Consiliului Local, privind aprobarea organigramei și statului de funcții, aparatului permanent al Consiliului Local, aparatului de specialitate al primarului, instituțiilor, serviciilor publice, din subordinea Consiliului Local, precum și serviciului public comunitar de evidență a persoanelor din municipiul Onești. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea cesionării drepturilor unor contracte de concesiune și prelungirea unor contracte de concesiune. 6. Proiect de hotărâre pentru aprobarea completării hotărârii Consiliului Local 87 din 28 iunie 2016 privind alegerea comisiilor pe domenii și specialitatea ale Consiliului Local al Municipiului Onești. 7. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pe luna august 2016. 8. Proiect de hotărâre privind darea în administrarea Spitalului Municipal Onești Sfântul Ierarh Dr. Luca unui bun imobil care aparține domeniului public și privat al Municipiului Onești. 9. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Municipiului Onești în adunarea AGA acționarului la SCDPP Onești și reglementarea unor aspecte referitoare la Consiliul de Administrare a acestei societăți. Vă propun ca ultimul punct să fie cel cu președintele de ședință pentru luna august și să acesta să fie numărul 9 și numărul 8 să fie acest ultim punct cu AGA DPP. Vă supun aprobării dumneavoastră această ordine de zi. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? Mulțumesc pentru acest lucru. Înainte de a da, să trecem prin în ordine de zi, dacă ați subvecturat raportul Comisiei procesul verbal la ședințe anterioare, dacă sunt probleme la acest raport, la acest proces verbal, cine este pentru? Cine se abține? Împotrivă? Mulțumesc! Dăm drumul primului proiect de hotărâre. Proiectul de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului de venituri și cheltuieli al Municipiului Onești pe 2016, inițiator Natuc Nicolae. Expunere de motive la proiectul numărul 1. Doamnelor și domnilor consilieri, creditele bugetare aprobate se utilizează pentru finanțarea administrației publice locale, programelor, proiectelor, activităților, obiectivelor, potrivit scopului prevăzut în legi și alte reglementări. Angajarea cheltuielilor din buget se face numai în limita creditelor bugetare aprobate. Pe semestrul 1 al anului 2016 s-a constatat o depășire a veniturilor, depășire care s-a datorat și aplicării ordonanței de urgență numărul 44 pe 2015 privind aplicarea unor facilități fiscale și executării silite a unor impozite și taxe din structura bugetului local. Din analiza efectuată de Serviciul Buget Contabilitate s-a constatat că este necesară efectuarea unor virări de credite de la un capitol altul, atât la secțiunea de funcționare cât și la secțiunea de dezvoltare, pentru asigurarea unor cheltuieli viitoare. Depășirea veniturilor s-a făcut pe următoarele capitole: impozit pe venit 950.000 lei, venituri nefiscale 326.000 lei, alte impozite și taxe 58.000 lei, impozite și taxe pe proprietate 1.530.000 lei, cheltuieli de personal, capitolul 6802, asistență socială, 220.000 lei, cheltuieli materiale, capitolul 5102, 330.000 lei, capitolul 6702, 65.000 lei, capitolul 7002, 2194.000 lei, cheltuieli de capital, capitolul 6602, 2.000 lei, capitolul 6802, 2.000 lei,
suma de 2.000 lei de la capitolul 6602 Sănătate reprezintă cheltuieli pentru finanțarea lucrărilor executate la compartimentul de primire urgențe din incinta Spitalului Municipal și se va aloca de la Consiliul Județean. În bugetul rectificat al Spitalului Municipal Onești se evidențiază o creștere cu suma de 15.000 lei provenit din încasări de la Casa de Asigurări de Sănătate și donații și sponsorizări. Se alocă suma de 15.000 lei pentru desfășurarea zilelor culturii călineșene. În acest sens se modifică anexa numărul 11, conform anexei 4 la prezentul proiect de hotărâre. Bugetul local al municipiului Onești este prezentat în anexa numărul 1 la prezenta hotărâre. Bugetul Spitalului Municipal este prezentat în anexa numărul 2. Lista de investiții este prezentată în anexa numărul 3. Față de cele prezentate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc. Are cuvântul reprezentantul primăriei privind raportul de specialitate la acest proiect de hotărâre. Doamnelor și domnilor consilieri, având în vedere prevederile următoarelor acte normative, prevederile articolului 49, aliniat 1 și aliniat 4, din legea 273/2006, legea privind finanțele publice locale, versiune actualizată, reglementările legii 339/2015 privind bugetul de stat pe anul 2016, prevederile articolului 36 alinia 4 litera A din legea 215/2001 privind administrația publică locală, versiune actualizată. Din analiza efectuată de Serviciul Buget Contabilitate, din cadrul Direcției Economice s-a constatat o depășire a veniturilor pe semestrul 1-2016 la următoarele capitole. Impozit pe venit 950.000 lei, venituri nefiscale 326.000 lei, alte impozite și taxe 58.000 lei, impozite și taxe pe proprietate 1.530.000 lei. Această depășire s-a realizat și prin aplicarea Ordonanței de Urgență numărul 44 din 2015, privind aplicarea unor facilități fiscale și prin încasarea prin executare ținută a unor impozite și taxe din structura bugetului local. Astfel au fost suplimentate următoarele capitole. Cheltuieli de personal, capitolul 6802, 220.000 lei. Cheltuieli materiale, capitolul 5102, 330.000 lei. Capitolul 6702, 65.000 lei. Capitolul 7002, 2194.000 lei. Cheltuieli de capital, capitolul 6602, 2000.000 lei. Asistență socială, capitolul 6802, 200.000 lei. Facem precizarea că la cheltuieli de capital, capitolul 6602, Sănătatea au fost suplimentat cu suma de 2.000 lei, reprezentând cheltuieli pentru finanțarea lucrărilor executate la Spitalul Municipal Onești, care se vor aloca de la Consiliul Județean. Prin adresa numărul 45.080 din 2016, Spitalul Municipal ne comunică modificările din structura bugetului cu sumele primite de la Casa de Asigurări de Sănătate și din venituri proprii cu suma de 15.000 lei. Pentru a duce mai departe proiectul Zilele Culturii Călineștiene, se alocă suma de 15.000 lei, drept pentru care se impune modificarea anexei numărul 11, conform anexei numărul 4, la prezentul proiect de hotărâre. Țin să precizez că astăzi s-a primit pe mail o adresă de la Direcția Generală a Finanțelor Publice, unde s-a acceptat o modificare a repartizării pe trimestre a sumelor defalcate din taxă pe valoare adăugată pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate la nivelul comunelor, orașelor și municipiilor în sumă de 850.000 lei, sumă care a fost repartizată la cheltuieli la capitolul învățământ 6502. La salarii s-au repartizat 700.000 lei, iar la materiale 150.000 lei. Bugetul local se modifică ulterior și este prezentat în anexa numărul 1, bugetul Spitalului Municipal prezentat în anexa numărul 2, lista de investiții modificate este prezentată în anexa numărul 3. Față de cele menționate, rog să analizați și să decideți proiectul de hotărâre în forma prezentată. Deci, față de proiectul inițial, există acele modificări care au fost expuse de către doamna Diva și pe care dumneavoastră le aveți în față. Și acum discuții pe marginea proiectului de hotărâre. Da, avizul comisiei speciale de atât. Avizul comisiei este favorabil, cu majoritatea de vot. Mulțumesc. Discuții pe marginea proiectului. Domnul Cristian. La cineva, domnul Zarzu. Trecem la discuții, mai când dar cineva. Poftiți, domnul Cristian. Aș face o singură remarcă. Și am să rog Serviciul de Investiții
ca pe viitor și pe doamna Ghiva, în calitate de persoană care a întocmit raportul de specialitate, să prezentați modificările în clar la lista de investiții, pentru că nu sunt explicate și sunt sigur că 90% din Consiliu, mai ales cei noi, nu înțeleg sau nu știu ce votăm exact astăzi. Există o listă de investiții care a fost aprobată la începutul anului odată cu bugetul, iar acum s-au făcut niște modificări. Modificări care nu sunt explicate și se menționează doar că se votează o anexă. Vă spun că, da, bun, colegilor, dacă doresc colegii să vă prezentați, eu le cunosc pentru că pot să fac raportare la ce a fost la începutul anului. Însă m-aș bucura ca informațiile să fie prezentate complet la următoarele ședințe ca să putem să ne dăm votul. Eu nu voi fi rezervat, nu am dat votul pe viitor dacă nu vor fi prezentate informațiile complete. Domnul Gneatu, eu vreau să fac câteva precizări ce a spus domnul Cristian. Îmi pare bine că veți fi rezervat. Îmi pare rău că n-ați spus și când erați dumneavoastră inițiator rezervat, că eram cam în aceeași situație, pe de o parte. Este vorba despre rectificări la sumele ce rămân, să zic, pe lista de investiții în urma cheltuielilor deja angajate. Deci dacă am avut, ca și dăm un exemplu, am avut lista de investiții că achiziționăm sau realizăm un proiect cu suma de X lei în urma, să spun, licitațiilor și procedurilor legale de atribuire a lucrării respective sau cheltuit X min sau cheltuit mai puțin decât suma estimată, diferența ce a rămas între suma cheltuită și suma estimată, acele sume rămase acum le direcționăm către alte capitole, ca să înțeleagă toată lumea, să nu fie vreun secret. Deci nu umblăm la lista bugetată, ci doar la cele sume care au rămas, după ce investițiile au fost finalizate. Pentru mine e clar, dar e bine să vă... E regulă. Vă rog frumos să mai multă atenție și pe viitor. Mersi. Are cuvântul domnul Zazu. Mulțumesc frumos. Acela lucru vreau să zice la ajutorul ministra. Alte probleme care, cum ați văzut, excedentul de venituri, cred că s-a datorat, cum am discutat și în comisie, doamna Ghiva, cum am discutat și în comisie, acest excedent de venituri s-a reflectat datorită acelei facilități de 10% a plății taxelor și impozitelor. Cel puțin așa am înțeles noi la comisie. Asta e un aspect. Nu știu, în perioada următoare, dacă acest deficit, că nu știu dacă în perioada următoare va mai fi această creștere de venituri, cum se va discuta partea de administrație. Pentru că văd că o mare parte din acest surplus de venituri sunt direcționați nu spre investiții, cum aș fi așteptat, ci spre supraviețuirea aparatului administrativ, atât de DPP, cât și administrație, cât și partea de asistență socială. Corecția la asistență socială s-a făcut iar la comisie, mulțumim frumos. După cum știm, bugetul este cum este, de la an la an, din ce în ce mai subțire. Sperăm ca noua administrație să pună accent pe partea de noi investiții în oraș. Ne-ați prezentat dumneavoastră ceva timp în urmă investitori chinezi. Sperăm ca aceștia să revină sau să vină în oraș cu gânduri bune, astfel încât nu numai aceia, ci și alții din Europa sau chiar din țară, astfel încât criza de locuri de muncă și criza de investiții și de capital în omenești să ia capul, ca să spun așa, și să înceapă un nou trend de, măcar de stopare a scăderii și un trend de creștere a bunăstării în oraș. Dacă îmi voi să vă răspund, domnule consilier Zacu, consider că o analiză ce buget trebuie făcută după încheierea unui an fiscal, ci nu o etapă intermediară. O să constatați ceea ce, sau nu mi-aș dori să constatați ceea ce am spus atunci când am votat bugetul și acele reduceri, care oarecum sunt bine că le-am făcut, dar să vedeți cum se vor reflecta ele după închiderea anului fiscal, deci undeva în decembrie. Nu stă mai bine cu casele, stă mai rău. Toate rectificările, pe toate capitolele stă mai rău. Toate rectificările care le-am făcut și vi se pare că direcționăm bani luând de la investiții, ducând la alte capitole pentru a susține cheltuielile de salarizare, este greșit. Doar este o impresie. Și vă spun de ce este greșit. Banii cu care s-au bugetat societatea DPP și banii pentru asistență socială, știți și dumneavoastră că banii pentru însoțitorii persoanelor cu dizabilități, banii nu vin din bugetul local, ci o mică parte. Banii vin de la
bugetul consolidat, să spun. E, dacă stăm după bugetul consolidat, noi cu toții vom fi martori la acel moment în care banii vin târziu, nu putem aloca acele indemnizații și oamenii vor ciocăni pe la uși pe aici să spună că își doresc salariile. Păi, e clar, dar ați menționat-o că nu e clar și vă spun eu acum. Deci ați spus că nu e clar și v-am clarificat. Iar referitor la DPP, este aceea situație. S-a bugetat, cred că nu greșesc, undeva la 100 de milioane, 110 miliarde. Vreau să vă spun că nu vom avea depășiri față de bugetul propus la DPP, adică sume cheltuite în plus, dar trebuie să făcute niște rectificări, unele în plus, unele în minus, astfel încât pe final să ne închidem în bugetul ăla. Ceea ce o să vedeți că am propus și astăzi undeva într-un punct, într-un proiect următor, este tocmai să reducem schemele de lucru, adică organigramele atât pe, în primă fază pe primărie, cât și pe DPP, din simplu motiv pentru care l-ați menționat și dumneavoastră mai devreme. Consider că, da, vorbim la punctul respectiv ca să nu lumim. Deci nu facem altceva decât să corelăm anumite sume de colo-colo, mutăm undeva din bugetul din trimestru 3 pe trimestru 2 o sumă alocată pentru învățământ și așa mai departe. Deci de pe 4 pe 3 nu sunt cheltuieli în plus. Asta vreau să vă clarific. Mulțumesc mult. Da, întrucât este făcută, este expusă. Da, da, cum îi spune la urmă. Să-i spună doamnă, dar sunt de acord. Întrebăm și consilierii, dar sunt de acord. Dar referitor la punctul acesta, vreau să fac... Este o completare care se discută acum cu doamna Ghiba. Este vorba de caravana Pirului, care va trece pe la Ureș și probabil nu va mai fi blocată strada Bulevard Goituz, așa cum se face și în alte orașe, poate în parcul municipal, să se facă acolo mai multă liniște și frumos. Și aici urmează să se bugeteze această sumă și doamna Ghiba analizează și poate nu vă spune. Sunt 330.000 lei, să iau un 15.000 lei și să-i duc la capitolul 6702, tot la materiale, unde sunt 65.000 de lei și să-i pun acolo. Și se modifică anexa 11, unde acum sunt 65 și or să vină plus 15. Vreau să spuneți 15.000 lei pentru această caravană? Da. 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 A fost 10.000. Nu știu cât a fost bugetat, vă spun că nu va fi buget mai mare. Asta a fost prima condiție care am pus-o. Nu trebuie să se consume toată... 10.000, n-am nicio problemă. Nu știu, dumneavoastră a discutat cu cei de la caravana. Au mai multe variante și nu s-a variantă de cea de-a trecut, nu da. Deci varianta de-a trecut se propune da. Înainte de a trece la vot, vreau să rog pe domnul primar și pe doamna Ghiba, șefa serviciului Comisiei Finanțe, se poate tot posibilul să achite toate restanțele semestrului 1. Investiții, lucrări de reparații, diverse. Ca să intrăm în anul semestrul 2 cu nouă conducere, dar zero. Deci asta este o solicitare care fac din partea dumneavoastră, ca și raportările să se facă în cu totul alt mod decât să făceau în alt țară. Vă supun dumneavoastră acest proiect de hotărâre, ce este pentru? Împotrivă? S-a abținut cineva? În unanimitate, proiectul a fost aprobat. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Proiect de hotărâre privind actualizarea Comisiei Tehnice de Organizare și Siguranța Circulației Rutiere din municipiul Onești. Poțiți, domnul primar? Expunere de motive. Raportat la atribuțiile Consiliului Local prevăzute legea numărul 215/2000, administrații publice locale și pentru abordarea unitară a modului de lucru, a fost înființată Comisia Tehnică de Organizare și Siguranța Circulației Rutiere în municipiul Onești, din componența căreia fac parte reprezentanții autorităților administrației publice locale, ofițeri specializați în domeniul siguranței circulației rutiere din cadrul structurii poliției municipiului Onești și reprezentanții ai administratorului drumurilor publice din municipiul Onești, ce domeniul public și privat Onești-SA. Prin adresa numărul 44.979 din 3-6-2016, Poliția Municipiului Onești ne aduce la cunoștință că dorește înlocuirea domnului comisar șef Moroșanu Emil
respectiv a domnului comisar șef Dăscălescu Vasile, cu domnul comisar șef Neagu Dumitru, un puternicit șef al Poliției Municipiului Onești, respectiv cu domnul comisar Panaite Cristinel, un puternicit șef al biroului rutier din cadrul Poliției Municipiului Onești. De asemenea, în data de 28 iunie 2016 a fost validat nou Consiliu din componența căruia domnul Martin Șefan nu mai face parte. Având în vedere cele enumerate, deasupra se impune modificarea componenței Comisiei Tehnice de Organizare și Siguranță a Circulației Rutiere în Municipiul Onești și a regulamentului de organizare și funcționare a acesteia în următoarea componență. Președinte Abagerul Laura, viceprimar al Municipiului Onești, secretar inginer Laurențiu Medianu, șef serviciu MUX, membri comisar șef Neacu Dumitru Puternici, șef al Poliției Municipiului Onești, Adrian Sergentu, consilier local, Ioan Paris, director DPP, iar membrii supleanți vor fi comisar Panainte Cristinel Puternici, șef al biroului rutier din cadrul Poliției Municipiului Onești, consilier juridic Scânu Daniel, secretar al Municipiului Onești, inginer Stroie Munteanu Eugen Dănuț, inginer șef domeniul public și privat Onești S.A. Față de cele prezentate, vă rugăm să analizați și să dispuneți. Raportul de specialitate al primăriei. În conformitate cu prevederea articolului 37.2 din legea 215/2001 privind administrația publică locală cu modificările și cu completările ulterioare, în exercitarea atribuțiilor ce revin, Consiliul Local hotărăște limitele competenței oferite de lege, în numele unității administrative teritoriale asupra tuturor aspectelor privind siguranța circulației rutiere desfășurate pe raza municipiului, unității administrative teritoriale. În HR 129/29/10/2015 a fost înființată Comisia Tehnică de Organizare și Siguranță a Circulației Rutiere în Municipiul Onești, din care fac parte reprezentanții autorității publice locale, ofițeri specializați în domeniul siguranței circulației rutiere din cadrul structurii Poliției Municipiului Onești și reprezentanții administratorului drumurilor publice din Municipiul Onești, SECE, domeniul public și privat Onești S.A. Hotărârea de față operează modificările solicitate prin adresa numărul 44/979/3/6/2016 și faptul că un membru din vechea componență a Comisiei nu mai face parte din Consiliul Local. La urmare, se propune următoarea componență a Comisiei Tehnice de Organizare și Siguranță a Circulației de Fiere în Municipiul Onești. Președinte Abagerul Laura, viceprimar al Municipiului Onești, secretar inginer Medina Lorențiu, șef Serviciul Monitorizare Utilități Publice, membri, comisar șef Neagu Dumitru Puternicit, șef al Poliției Municipiului Onești, sergentul Adrian, consilier local, Ioan Pare, director SECE, domeniul public și privat, Onești S.A., membri supleanți, comisar Panaite Cristinel, împuternicit șef al biroului rutier din cadrul Poliției Municipiului Onești, consilier juridic Spunu Daniel, secretarul Municipiului Onești, inginer Stroie Munteanu Eugen Dănuț, SECE, domeniul public și privat, Onești S.A. Față de cele menționate, urmează să deliberați. Da, mulțumesc, domnul. Așa, vă rugăm Comisia de Specialitate a Consiliului Local. Raport favorabil, unanimitate. Discuții pe tema acestei comisii. Acestui proiect. Care constituie Comisia de Circulație Rutieră. Nimeni, nu? Cine este pentru? Împotrivă? Abține cineva? Abținere. Da, unanimitate. Dar cu abținere totul este... Da. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Proiect de hotărâre pentru aprobarea participării la cursurile de pregătire, formare, perfecționare profesională organizate de instituții specializate pentru aleșii locali în 2016. Doamnelor și domnilor consilieri, permiteți-mi să vă supun atenției și deliberării dumneavoastră proiectul de hotărâre pentru aprobarea participării la cursurile de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituții specializate ale ieșilor locali în anul 2016. Conform legii numărul 393/2004 privind statutul aleșilor locali, aliniatul 41 menționează dreptul aleșilor locali de a beneficia de plata cursurilor de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituții specializate în decursul mandatului conform hotărârii Consiliului Local sau Județean și că aleșii locali au obligația de a participa la cel puțin un curs de pregătire în domeniul administrației publice locale în decursul primului an de mandat. Participarea aleșilor locali la cursurile de pregătire, formare și perfecționare profesională se face în limita bugetului prevăzut cu această destinație. Menționez că în bugetul pe 2016 au fost prevăzute sumele necesare participării aleșilor locali la cursurile de pregătire, formare și perfecționare profesională. Față de cele arătate mai sus, vă rugăm să analizați și să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc! Discuții? Discuții?
raportul de specialitate al acestui proiect de hotărâre. Doamnelor și domnilor consilieri, proiectul de hotărâre respectă prevederile articolului 41 din legea 393/2004 privind statutul aleșilor locali, în sensul că aleșii locali au dreptul de a participa la cursuri de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituții specializate în decursul mandatului și că beneficiază de plata acestor cursuri. Participarea la cursuri de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituții specializate se apropie prin hotărârea Consiliului Local. Aleșii locali au obligația de a participa la cel puțin un curs de pregătire în domeniul administrației publice locale în decursul primului an de mandat, cu excepția aleșilor locali care au deținut anterior un alt mandat de consilier local, consilier județean, președinte al Consiliului Județean, primar sau au exercitat funcția de prefect, au fost funcționari publici, au deținut un mandat de parlamentar sau o studii economice, juridice sau administrative. În bugetul aprobat pe anul 2016 au fost prinse și cheltuielile cu sumele necesare participării aleșilor locali la cursurile de pregătire formale și perfecționare profesională. Față de cele arătate, mai sus consider că proiectul de hotărâre respectă prevederile legale și de procedură și propun Consiliul Local al Municipiului Orești aprobarea acestea în forma prezentată. Vă mulțumesc! Comisia de specialitate a Consiliului Local. Vot favorabil cu obiecțiunea pe care doamna consilier Mihaela Mădintea Boc o să o fac în capitolul discuției. Mulțumesc. Domnul secretar de completare. Dată cum am discutat cu domnul primar, o mică completare la proiectul de hotărâre, în sensul că se aprobă participarea aleșilor locali la cursurile de pregătire, formare și perfecționare profesională organizate de instituțiile specializate pentru mandatul 2016-2020, ca să nu se mai vină în fiecare an. Poate cineva nu vrea să meargă anul ăsta din consiliu, nu doresc să meargă la anul peste 2 sau peste 3 ani și nu putem să-i obligăm anul ăsta. Deci dacă domnul primar este de acord, înseamnă că... Da, dacă și domnul consilier este de acord. Urmează acum. Dacă sunteți de acord cu această completare, domnul consilier și domnul consilier, de acord? Împotrivă? Să fie cineva în legătură cu aceasta? Nu. Deci ok. Discuții. Poftiți, doamna Apădic. Nu știu dacă putem prevedea în anul 2016 cheltuielile pe care le vom efectua în anul 2017 pentru pregătirea profesională. Sunt sume minore și nu. Păi nu, dar nu putem discuta în 2016 pregătirea profesională pentru anul 2017 sau 2018. Deci nici nu putem obliga un consilier, că spune că în perioada mandatului au obligația merge. Nu putem obliga un consilier să meargă în 2016, când legea îi permite să meargă până în 2020. De acord. Eu am spus doar că este un nonsens. Aprobăm acum pregătirea profesională pentru 2017-2018. E o chestie de principiu. Dar nu aprobăm. Bugetul pe 2016 este aprobat în sensul ăsta. Vreau să fiu foarte precis. Da. Bugetul pe 2017 nu este aprobat. Exact. Și nu vom ști dacă vom bugeta, dar dacă vom bugeta, exact. Avem aprobarea Consiliului Local de acum, pentru că este cu caracter, cum spune și legea, pe perioada mandatului de consilier. Da. Adică n-are rost să venim acum cu o constrângere pe lege, zic eu. Pregătirea profesională a Consiliului este permanent, ca și aparatul administrativ al acestei instituții. Deci prognoza trebuie să o avem pregătită ca și planurile anuale care trebuie făcute pentru bugetul Consiliului Local. Da, tocmai asta vreau să spun. Dacă există bugetat în bugetul pe anul 2016, la capitolul administrației, sub capitolul pregătire profesională, înțeleg că este bugetat. Da. Ce aduce nou acest proiect de hotărâre? Este o obligativitate, nu aduce nimic nou. Deci ca să pot... Deci este aprobată participarea aleșilor locali la pregătire profesională. În bugetul... Nu este aprobată participarea, este aprobat bugetul, dar nu, care... nu și participarea. Sunt diferențe între unul. Deci asta este vorba. Participarea cui m-aș putea să fiu aleșă cu cine participă și m-aș putea să fie niște sume care sunt sumele alocate pentru pregătirea profesională pentru anul 2016. Sumele alocatele, dacă sunteți atât de interesate, le regăsiți în buget pe 2016, iar participarea nu putem estima cum cine va participa, încă o dată spun. Este la liberă alegere dacă un consilier dorește să participe anul acesta. Eu nu fac interogatoriu cât și în perioada aceasta, cum n-am făcut nici cu dumneavoastră. Deci, dacă cineva dorește, este dreptul fiecăruia dintre dumneavoastră să participe sau să nu participe. Înțeleg. În 2016. Înțeleg că sunt bugetate. Care este suma de fapt? Acum nu se aprobă sume. Dar nu aprobă sume.
Acum se aprobă sume. De principiu se aprobă perfecționarea consilierilor locali. Lucru cu care cred că sunt de acord toți consilierii locali. Dacă referitor la această chestiune, mai aveți un lucru, doamnă. Este bugetul pe 2016. Dar mai departe, este vorba de pregătire profesională. Cred că nu este cineva împotrivă să se facă această pregătire profesională. Mai ales că jumătate din Consiliu este nou, trebuie să înțeleagă ce administrații, merg la cursuri specializate, legea 215, foarte bine. Care-i problema? Dar nu am spus că este o problemă. Deci, atunci, care-i problema? Nu, vreau să fie foarte clare. Dacă există un buget mai mare pentru actul de pregătire profesională, pentru această activitate de pregătire profesională a aleșilor locali, aparatul propriu, care nu legat pe este o altă chestiune cu aparatul propriu. Da, sigur. Deci, domnul secretar, aici cred că ține de dumneavoastră. Poate fi o anexă prin care... Eu cred că să spunem, asta este suma bugetată pentru pregătirea leșilor locale în anul 2016. Pentru 2016 este prevăzută, pentru 2016 este prevăzută suma în bugetul local, este prevăzută suma. Nu avem buget aici, este prins acolo, da? Pentru următorii ani o să le prindem, iar acum aprobăm de principiu, prin hotărâre de Consiliul Local, să participăm la aceste instruiri care trebuie să o puteți și aproape obligatorii, ca să zicem așa, pentru o parte dintre dumneavoastră care nu ați participat, dumneavoastră aveți experiență în această chestiune. Noi mai fiind alte probleme la ordine zi, domnul Zazu, puteți domnul Zazu. Fac și o propunere sau o întrebare, de fapt, la acest proiect. Există posibilitatea, asta în scopul de a reduce aceste cheltuieli cu pregătirea, aceste cursuri să se facă pe plan local cu firme specializate, astfel încât cheltuielile de plasare, de cazare, de masă să fie eliminate, iar costurile afectate, alocat acestui proiect să fie mult mai mici. Asta ar însemna și un timp, nu ar mai fi timp de deplasare a celor care vor să meargă, ar fi și o economie la bugetul local substanțială și s-ar pregăti și mult mai mulți consilieri deodată ca o anumită temă care este de interes local. Atrage de fondurile europene, eu știu, și alte direcții pe care suntem interesați cu toții să le învățăm. Domnul consilier, sunt două categorii de participări. Unele regionale, cum este pe județul Bacău, da? Se făceau la Sfântul Moldova, la Măinești, la Bacău, la Onești, au făcut. Se vor face în continuare și altele sunt cu invitații făcute în alte zone. Da. Pentru a vedea ce este în Banat, ce este în Transilvania, ce e la Constanța, sunt în alte parte, sigur că da. Și este bine, cu cât mai aproape, cu atât mai puțin sume cheltuite. Dar oricum, pregătirea profesională trebuie să fie un factor important. La fel ca și în educație. Avem bani la educație, ies băieți deștepți, aici la fel consilierii vor fi foarte pregătiți. Mulțumesc. Altcineva, dacă mai este de acord? Permanent. Și individual. Și continuu 24 de ceas de ceas, ca așa se spune. Ca să mai dezgreție frunțele, știți? Cu acordul inițiatorului acestui proiect, acest proiect a fost completat și cu următoarea forma finală, potrivit prevederilor bugetare anuale, ca să nu fie niciun alt fel de... Da, domnul consilier Pampiu. Având discuții de mulți ani pe tema acestor cursuri de pregătire profesională, unele din ele întemeiate, altele sunt oameni rătăciți care încă n-au ieșit din campania electorală și probabil că o să mai auzim discuții. Eu personal am fost în mandatul trecut la aceste cursuri și vreau să zic că cel puțin două dintre ele mi le-am găsit extrem de importante și de serioase. Deci dacă vrem să ne pregătim și ne place să facem performanță în administrație publică locală, mergem și la aceste cursuri. E adevărat că o să încercăm să micșorăm costurile. Referitor la chestiunea pe care a ridicat-o doamna consilier Geaboc, eu cred că proiectul de astăzi este o inițiativă de legalitate. Pentru că înțeleg că au fost semnalate aceste lipsuri în administrație și respectiv trebuie o aprobare pentru că această bugetare, da, să fie scăzută din Consiliul Local. Deci, practic, e o chestiune de formă, mai mult decât de fond. Restul lucrurilor le face executivul. Așa văd eu, din punct de vedere legal. Mulțumesc, domnul consilier. Vreau să vă spun că pe lângă pregătirea respectivă profesională care se face, reprezintă și un schimb de experiență cu diversi primari, cu diversi consilieri locali din alte zone ale țării, care au și ei problemele lor acolo și în aceste schimburi de experiență rezolvă foarte multe. Nemai fiind probleme
la acest punct, se supun spre votarea dumneavoastră. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? În unanimitate, proiectul ăla tot de trecut. Următorul punct 4. Proiect de hotărâre pentru modificarea hotărârii numărul 29 a Consiliului Local Onești, privind aprobarea organigramei și statului de funcții pentru aparatul permanent al Consiliului Local, aparatul de specialitate al primarului, instituțiilor serviciilor publice de subordine Consiliului Local, precum și serviciul public comunitar local de evidență a persoanelor din municipiul Onești. Are loc inițiatorul, domnul primar Gnatiu Nicolae. Vă mulțumesc. Doamnelor și domnilor consilieri, permiteți-mi să vă supun atenției și deliberării dumneavoastră proiectul de hotărâre pentru modificarea hotărârii numărul 29 din 19.03.2015 a Consiliului Local al Municipiului Onești privind aprobarea organigramei și statutului de funcții pentru aparatul permanent al Consiliului Local, aparatul de specialitate al primarului, instituțiilor, serviciilor publice din subordinea Consiliului Local, precum și serviciul public comunitar local de evidență a persoanelor din Municipiul Onești. În proiectul de hotărâre propunem următoarele modificări la organigramă și statele de funcții. În aparatul de specialitate al primarului se aprobă transformarea unui post vacant de consilier grupa 1-a de la cabinetul primarului în post de referent treapta 1-a. Se aprobă transformarea unui post vacant de funcționar din direcția administrativă în un post de șofer treapta 1-a. La Biblioteca Municipală Radu Roseti, Municipiul Ionești, Muzeul de Istorie al Municipiului Ionești și Cinema Capitol, se aprobă transformarea unui post vacant de bibliotecar grupa 1-a din cadrul Serviciului Relații cu Publică, preluare documente, un post de bibliotecar debutant. Se aprobă desfințarea a unui post vacant de bibliotecar grupa 1 și un post vacant de mânuitor carte din Serviciul Relații cu Publică, cu preluare documente. La Instituția Publică Administrației Pieții, Bazarului, Oborului și Parcări se aprobă desfințarea a 4 posturi vacante de muncitor necalificat din cadrul Serviciului Administrației Pieții, Bazarului, Oborului și Parcări. La Direcția Tehnică a Domeniului Public și Privat se aprobă desfințarea unui post vacant de inginer grupul 1 din Serviciul Tehnic, Gospodărie și Aprovizionare Materiale. Se aprobă desfințarea unui post vacant de șef serviciu, un post vacant de consilier grupa 1-a și un post vacant de inginer grupa 1-a din Serviciul Fond Locativ, Contracte și Controlul Asociațiilor de Proprietari. Se aprobă desfințarea unui post vacant de referent treapta 1 de la Direcția Tehnică a Domeniului Public și Privat. Modificările posturilor se fac cu respectarea articolului 31 alineatul 1 din Ordonanța de Urgență numărul 83/2014 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice în anul 2015, precum și alte măsuri în domeniul cheltuielilor publice și articolului 21 din Ordonanța de Urgență numărul 57/2015 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice în anul 2016. Prorogarea unor termene, precum și unor măsuri fiscal-bugetare. Prin aceste măsuri, urmărim creșterea calității activității aparatului de specialitate al primarului municipiului Onești, cât și instituțiilor și serviciilor subordonate Consiliului Local al municipiului Onești, față de cele arătate mai sus, propun aprobarea proiectului de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc. Vă rugăm să prezentați raportul compartimentului de specialitate. Doamnelor și domnilor consilieri, proiectul de hotărâre respectă prevederile articolului 31 alineatul 1 din Ordonanța de Urgență 83/2014 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice în anul 2015, precum și alte cheltuieli domnului cheltuieli publice care menționează în anii 2015 și 2016 numărul maxim de posturi care se finanțează din fonduri publice pentru instituțiile și autoritățile publice, indiferent de modul de finanțare și subordonare, se stabilește astfel încât să se asigure plata integrală a drepturilor de natură salarială acordate în condițiile legii cu încadrarea în cheltuielilor de personal aprobate prin buget și ordonatorii de credite stabilesc numărul maxim de posturi care se finanțează în anii 2015 și 2016. Proiectul de hotărâre respectă prevederea articolului 21 din Ordonanța de Urgență 57/2015 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice în anul 2016, prorogarea unor termene, precum și unei măsuri fiscal-bugetare care menționează numărul maxim de posturi ce pot fi încadrate la nivelul unităților sau subunităților administrativ-teritoriale, cu excepția celor din cadrul capitolului bugetare Învățământ și asigurări și asistență socială finanțate din bugete locale, precum și din capitolul sănătate, indiferent de sursa de finanțare prevăzută în anexa de la Ordonanța de Urgență stabilită pentru anul 2014, se menține și pentru anul 2016. Față de cele arătate mai sus, consider că proiectul de hotărâre supus spre dezbatere respectă prevederile legale și de procedură și propun Consiliul Local al Municipiului Onești aprobarea acestuia în forma prezentată. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Raportul
Din partea comisiei specializate. Avizul favorabil din partea comisiei. Bun. Discuții pe marginea proiectului de hotărâre. Domnul primar vrea să prezinte câteva completări la acest. Aș vrea să înțelegeți de la mine rațiunea promovării acestui proiect, pentru că am înțeles că au fost discuții între consilieri, unele într-un cadru, așa să spun, instituțional, și anume pe la Consiliul Local Primăriei și altele în mod privat. După cum am înțeles și cred că am înțeles bine de la locuitorii municipiului Onești și cred că și dumneavoastră ați înțeles același lucru în ultimele două luni de zile, când am fost unii dintre noi mai activi decât de obicei. Am înțeles cu toții că locuitorii își doresc o administrație ca și formă mai suplă totodată și mai eficientă. În organigramă am regăsit multe posturi vacante și mai sunt și altele, dar aceasta este o primă etapă prin care posturile, să spun, contractuale au fost, am găsit soluția aceasta de a le șterge cu ghilimele de rigoare din organigramă, pentru că primăria, de multe ori, există riscul sau se supune a se transforma în AJOFM, și anume cereri de angajare fără număr. Și nu vă ascund faptul că știți și dumneavoastră, foarte multe angajări s-au făcut de-a lungul timpului. Unele care mai de care mai inspirate și mai pe lege. Ne-am trezit cu angajați pe fondul locativ fiind purtători de cuvânt ai primăriei, fără să existe funcția asta în organigramă, și multe alte aberații de genul ăsta. Eu doresc ca și dumneavoastră și sper că aveți aceleași gânduri bune ca și mine, ca astfel de situații în viitor să nu le mai întâlnim și preventiv să luăm aceste măsuri. Eu cred că angajații primăriei ca și număr sunt suficienți pentru a desfășura o activitate performantă și facem împreună ceea ce trebuie astfel încât să se constate cu ochiul liber de la an la altul performanța în administrație. Vă mulțumesc și vă rog să înțelegeți situația, în consecință să votați cum mi-aș dori eu. Discuții pe marginea proiectului, vă rugăm. Ne fiind discuții, supun la vot acest proiect de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? S-a abținut cineva? Mulțumesc! Următorul proiect de hotărâre. Proiect de hotărâre privind aprobarea cesionării drepturilor unor contracte de concesiune și prelungirea unor contracte de concesiune. Domnul Gnatu, prezentați expunerea de hotărâre. Doamnelor și domnilor consilieri, în vederea realizării atribuțiilor conferite prin legea numărul 215 pe 2001 privind administrația publică locală, Consiliul Local hotărăște în condițiile legii darea în administrare, concesionarea sau închirierea bunurilor ce aparțin domeniului public sau privat. Prin hotărâre de Consiliu 65 din 24.10.2002, 55 din 25.9.2016, respectiv 25 din 18 din 25 a 3 a 2004 au fost aprobate atribuirea sub forma concesionarea suprafeței de teren menționate în anexa numărul 1 pentru desfășurarea de activități comerciale și activități medicale, beneficii atât pentru investitori cât și pentru bugetul local. Deoarece au intervenit contracte de vânzare-cumpărare, se solicită cesionarea drepturilor de concesiune. De asemenea, în anexa numărul 2 sunt menționați concesionarea căror contracte de concesiune expiră la data de 30.06.2016 și conform clauzelor din contractele de concesiune, respectiv capitolul 3, articolul 6, aceștia solicită prelungirea contractelor de concesiune pentru o perioadă egală cu jumătate din durata inițială de concesiune. Având în vedere cele menționate, supunem spre analiză și aprobare Consiliului Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc! Raportul compartimentului de specialitate. Doamnelor și domnilor consilieri, potrivit articolului 36 din legea 215 din 2001 administrației publice locale, Consiliul Local are inițiativa și hotărăște în condiție legii în toate problemele de interes local, având printre atribuții administrarea domeniului public și privat al localității, precum și aprobarea concesionării și închirierii bunurilor. Potrivit articolului 13 alineatul 1 din legea 50 din 1991, republicată cu modificările și completările ulterioare, în perioada 2003-2004, terenurile aparțin domeniului privat al municipiului Onești destinate construirii
au fost concesionate prin licitație publică potrivit legii în condiții respectării prevederilor documentațiilor de urbanism și amenajarea teritoriului aprobate potrivit legii în vederea realizării de către titulara construcției. Având în vedere prevederile articolului 48 din legea 50 din 1991 republicată, cu modificările și completările ulterioare, care prevede că dreptul de concesiune asupra terenului se transmite în caz de succesiune ori de înstrăinare a construcției pentru a cărei realizare acesta a fost construit, se impune și cesionarea dreptului de concesiune pentru suprafața de teren concesionată și menționată în anexa numărul 1 respectiv. Adresa 42899 din 2016, Apifar SRL ne aduce la cunoștință că în 2015 a încheiat contract de vânzare-cumpărare autentificat sub numărul 1885, în urma căreia a dobândit o extindere a unei farmacii edificată pe teren concesionat cu contract de concesiune 124 din 2003. Doamna Imbreana, în calitate de administrator, PF Imbreana ne aduce la cunoștință că în data de 21.04.2016 a intervenit contractul de vânzare-cumpărare autentificat sub numărul 479, urmă căreia se impune cesionarea contract de concesiune 40 din 2004, pe care a fost edificată construcția cu destinația Lucea Sfărnicărie. Prin adresa 42300 din 2016, domnul Palamariuc Mihai, în calitate de titular al IE Palamariuc Mihai, ne aduce la cunoștință că la data de 15.03.2016 a încheiat contractul de vânzare-cumpărare în urma căreia a dobândit un spațiu comercial edificat pe teren concesionat cu contract de concesiune 57 din 2014 și act adițional numărul 1 din 2014. De asemenea, conform clauzelor contractuale din contracte de concesiune menționate în anexul respectiv capitolul 3, articolul 6, care prevede următoarele: contractul de concesiune poate fi prelungit pentru o perioadă egală cu cel mult jumătate de durată inițială, în condițiile în care concedentul înțelege să prelungească termenul de concesiune. Concesionarii din adresele numărul 47634-2016, formulată de S.C. Lidalin S.R.L. în calitate de concesionar în contractul 66 din 2016, adresa 38886-2016, formulată de S.C. Losean S.R.L. în calitate de concesionar în contractul de concesiune 64 din 2006, 38560 din 2016, formulată de S.C. Alpia S.R.L. calitate de concesionar la contractul de concesiune 65 din 2016 și 43913 din 2016, formulată de S.C. Matrom S.R.L. în calitate de concesionar la contract de concesiune 90 din 2008. Deci se solicită prin aceste adrese, conform clauze contractuale menționate, prelungirea acestora. Precizăm că sunt achitate obligațiile financiare aferente contractului de concesiune menționate în anexele numărul 1 și 2. Luând în considerare ce mai sus, propun spre analiză și aprobarea dumneavoastră proiect de hotărâre alăturat. Vă mulțumim. Mulțumesc, domnul Constanțe. O raport mai concis la viitoare, că nu aveți multe de spus. Ne-am conformat. Dar este favorabil, unanimitate. Domnul președinte. Da, e corect. Vedeți? Asta înseamnă viteză în execuție. Da. Discuții pe marginea proiectului de hotărâre. Vă rugăm. Supun atunci la vot. Cine este pentru? Împotriva? Se abține cineva? În unanimitate de voturi. Trecem la următorul punct al ordinii de zi. Doamna Bădică, ați votat sau nu? Da, sunt interesată. De ce e interesată? E bine, să ne găsește. 17. 17 votați. Din care unul s-a abținut? 16 pentru și o abținere. Așa, nu. Proiectul a trecut. Proiectul numărul 6. Proiect de hotărâre privind Proiect de hotărâre pentru aprobarea completării hotărârii Consiliului Local numărul 87 din 28.2016 privind alegerea comisiilor pe domenii de specialitate ale Consiliului Local al Municipiului Onești. Doamna viceprimară Abageru Laura. Nu pot să am putea nici să citesc expunerea de materie. Domnul și domnul consilier, prin adresa numărul 4949-1417-30-6-2016, doamna Abageru Laura, consilier local, am realizat ca membru al Comisiei de Știință, Protecție Socială, Învățământ, Cultură, Diversitate, Sport și Angajament, Sănătate și Conservarea Monumentelor, pe Comisia de Biserică acestea din
această comisie. Având în vedere prevederile legale, atât cu Având în vedere reglementările legale, atât de ordonanța 35/2003 pentru aprobarea regulamentului 4 de organizare și funcționare a consiliilor locale, cât și hotărârea 42/28/2011 privind aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a consiliului local al municipiului Onești, care prevede că comisiile de specialitate sunt formate din câte 5 membri, se impune numirea domnului consilier local Gelu Pantul Ionuț în Comisia pentru Știință, Protecție Socială, Învățământ, Cultură, Culte, Tineret, Sport și Agrement, Sănătate și Conservarea Monumentelor. În înalțarea acesteia, în această comisie s-a făcut având în vedere pregătirea personală cu și experiența în dânsului. Având în vedere cele menționate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Deci, practic, doamna a intrat în această comisie și domnul Pantel Gelu în Comisia de Știință și Tehnică Avansată Spațială. Așa. Aia am domnul Femeț. Raportul compartimentului de Consiliul Local 87/2016 au fost alese comisiile pe domenii de specialitate. Prin adresa 49417 din 30 iunie 2016 se comunică retragerea domnului consilier Loredana Mageru din Comisia 3. Prin prezent proiect de hotărâre se propune completarea comisiei amintire cu domnul consilier Pantelu Gelu Ioniț, fiind necesară întrunirea numărului de 5 membri prevăzut de articolul 20 alineatul 2 din HCL 42/2011. Față de cele menționate urmează să deliberați. Da. S-a auzit mai greu aici, dar mulțumesc foarte mult. Vă rugăm raportul compartimentului de specialitate. Favorabil. Avizul este favorabil și la comisie. Așa că discuții pe marginea acestui proiect de hotărâre. O singură clarificare vreau să fac, dar nu sunt alte. Probabil că toată lumea s-ar fi așteptat ca eu să fac parte din comisia juridică. Acolo era destul de aglomerat, comisia era completă. Și mai am eu spun prietenilor în situații din astea și că concepte estetice impun ca persoanele incompatibile între ele să se despartă în cercuri concentrice. Și atunci am preferat această comisie. Mulțumesc frumos! Vreți să fiți în centrul cercului? În centrul periferiei. Pentru că această comisie este foarte largă, foarte vastă. Da. Vă plac problemele voastre. Supunem la vot centrul cercului. Împotrivă? S-a ținut cineva? Eu. Și noi. Și dumneavoastră? Că voiam în comisia juridică. A, bine. Ne sfătuim așa. Trei abțineri. Mergem la o cafenea. Și așa una literar avem. Trecem la următorul punct al ordinei zi. Și anume, proiect de hotărâre privind darea în administrarea Spitalului Municipal Onești, Sfântul Ierarh Dr. Luca, a unui bun mobil, care aparține domeniului privat al municipiului Onești. Domnul Bneacu, vă rugăm. Stimați consilieri, municipiul Onești a achiziționat computer tomograf Optima CTI-540 în baza contractului numărul 11144/36335 din 31/7/2015, extindere și modernizare CPU Spitalul Municipal Onești, încheiat între Consiliul Județean Bacău și Municipiul Onești, în calitate de achizitor și asocierea formată din SC Conextru și Tehnoplus Medical SRL și Medist Imaging, în calitate de executat. Potrivit articolul 123, alineatul 1 din Legea Administrației Publice Locale, numărul 215/2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, consiliile locale hotărăsc ca bunurile ce aparțin domeniului public sau privat să fie date în administrarea instituțiilor publice. În conformitate cu prevederea articolului 867 alineat 1 și 2 din Codul Civil, republicat cu modificările și completările ulterioare, dreptul de administrare se constituie prin hotărâre a consiliului local care controlează modul de exercitare acestui drept. Dreptul de administrare aparține potrivit articolului 868 alineat 1 și 2 regiilor autonome sau după caz autorităților administrației publice centrale sau locale și altor instituții publice de interes național, județean ori local, titularul dreptului de administrare putând folosi și dispune de bunul dat în administrare în condițiile stabilite de lege și dacă este cazul de actul de constituire.
Drept urmare a celor prezentate, propun darea tomografului Optima CT 540 în administrarea Spitalului Municipal Onez Sfântul Ierarh Dr. Luca, în scopul asigurării serviciilor medicale specifice. Pentru aceste considerente, supun aprobării Consiliului Local proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc. Mulțumesc, domnule. Atât era mai bine dacă nu tomografului se aducea în RMN. Există și. Și dacă vom avea și RMN, este foarte bine. Foarte bine. Compartimentul de specialitate, vă rugăm să prezentați. Prin prezentul proiect de hotărâre se propune darea în administrarea Spitalului Municipal Onești a computerului tomograf Optima CT540, achiziționat în baza contractului extindere și modernizare compartiment primier urgențe, încheiat între Consiliul Județean și Municipiul Onești și SC Conex Trust, SC Tehnoplus Medical și SC Medis Imaging în calitate de executant. Datele de identificare ale bunului mobil, care va fi dat în administrare, sunt prevăzute în anexă, care face parte integrantă din prezentul proiect de hotărâre. Ulterior, se va încheia protocolul de predare primire între Consiliul Local Onești și Spitalul Municipal, anexă la prezentul proiect de hotărâre. Spitalul Municipal Onești va folosi bunul mobil dat în administrare respectând următoarele condiții. Va utiliza echipamentul în mod direct pe riscul și răspunderea sa. Va asigura exploatarea eficientă în regim de continuitate și permanență a echipamentului care face obiectul protocolului. Va despăgubi proprietarul, potrivit legii, pentru pagubele pecinuite ca urmare a întreținerei necorespunzătoare a bunului predat. Va respecta condițiile impuse de actele normative în vigoare privind siguranța în exploatare, protecția mediului, protecția muncii, protecția personalului sanitar și a pacienților. Spitalul Municipal are obligația să asigure personal medical calificat pentru utilizarea aparaturii medicale predate. Personalul care va utiliza aparatura va respecta cu stricte de instrucțiunile privind utilizarea și exploatarea echipamentului în concordanță cu manualul și instrucțiunile de utilizare. Personalul medical ce va utiliza echipamentul va fi numit de Spitalul Municipal Onești. Spitalul Onești va asigura permanent instruirea personalului ce va utiliza echipamentele medicale. Riscurile privind mediul și sănătatea, precum și respectarea normelor privind protecția muncii și securității muncii, cad în sarcina Spitalului Municipal Onești. Acordarea asistenței medicale prin utilizarea aparaturii nu va avea scop comercial. Este interzisă închirierea sau asocierea cu alte persoane fizice sau juridice pentru exploatarea echipamentelor medicale ce fac obiectul protocolului. Se vor respecta cu strictețe circuitele funcționale ale spațiilor anume destinate pentru aparate cu respectarea normelor legale în vigoare. Întreținerea și exploatarea echipamentelor în regim de continuitate și permanență va fi asigurată prin menținerea funcționalității acestora 24 de ore zilnic. Spitalul Municipal Onești va asigura servicii gratuite în baza contractelor încheiate cu Casa Județeană de Sănătate Bacău. Spitalul Municipal Onești poate stabili tarife de utilizare a aparaturii în condițiile furnizării serviciilor medicale de specialitate persoanelor care nu sunt asigurate, nu se încadrează regimul urgențelor medicale sau la cerere. Sumele încasate din activitățile anterior menționate constituie venituri ale spitalului și vor fi utilizate pentru asigurarea cheltuielor de funcționare și întreținere ale aparaturii predate. Cheltuielile ocazionate cu întreținerea, consumabile, reparațiile sunt în sarcina spitalului în calitate de utilizator. Spitalul Municipal răspunde de bună întreținere și funcționalitatea echipamentului. Orice defecțiune intervenită la echipament va fi notificată Consiliului Local Onești și furnizorului în termen de 5 zile de la producerea acesteia. Spitalul Municipal Onești este obligat să solicite pe cheltuială proprie expertiza tehnică de specialitate care să constate cauzele ce au determinat defectarea aparaturii. Consiliul Local Onești, în calitate de proprietar, are următoarele drepturi. Să inspecteze bunul, precum și modul în care este satisfăcut interesul public. Să verifice modul în care se respectă condițiile și clauzele protocolului de către utilizator. Să modifice în mod unilateral partea reglementară a protocolului din motive legate de interesul național sau local. Potrivit articolului 123 aliniatul 1 din Legea Administrației Publice Locale numărul 215/2001 republicată, consiliile locale hotărăsc ca bunurile ce aparțin domeniului public sau privat să fie date în administrarea instituțiilor publice. Față de cele arătate, s-a elaborat prezentul proiect de hotărâre pe care îl supunem analizării și adoptării Consiliului Local Onești. Mulțumesc, doamne Ivan Cașalis. Dăm în cuvântul la reprezentantul Comisiei de Specialitate Consiliului. Avis favorabil. Și Comisia 1 acordă avis favorabil cu unanimitate de totul. Mulțumesc și domnului Florian Constantin. Discutam de remene, știți?
Remeneul va fi adus la Onești în 3 luni de zile, pentru că în spital a fost făcut un spațiu special pentru computer termograf, dacă țineți minte, la parterul maternității. Licitația este făcută și vom avea peste 3 luni de zile la o firmă privată, un remene. Și pe partea de urgență spital, tomografia, câtă notarea, într-adevăr, va fi excepțională la Onești. Deci, mulțumesc. Da, fac o completare cu încăduința dumneavoastră. Deja computerul tomograf este adus la centrul de primiri urgențe, undeva sperăm că la sfârșitul lunii septembrie tot CPU-ul va fi dat în folosință, inclusiv tomograful și nevoia medicală pe care o presupunea și achiziționarea acestui aparat ne-a fost dovedită și adusă la cunoștință în repetate rânduri de către oneșteni în primul rând și către cadrele medicale de la spital. Foarte bine. Să funcționeze, să nu avem nevoie de el. Asigură politica economică și comercială. Conform actului constitutiv aprobat prin HCL numărul 42 din 2010 cu modificările și completările ulterioare, acționarul unic, SC Domeniul Public și Privatul Nește SA, este municipiul Nește. Conform legislației în vigoare, numărul reprezentanților statului sau ai unității administrative teritoriale în adunarea generală a acționarilor la întreprinderile publice poate fi de maxim 2 persoane. Persoanele numite sau alese pot fi desemnați să reprezinte statul sau unitatea administrativ-teritorială la maximum 2 întreprinderi publice în calitate de membru al AGA, cu respectarea prevederilor legale privind incompatibilitățile și conflictul de interese reglementate de legea numărul 161/2003 privind unele măsuri pentru asigurarea transparenței în exercitarea demnității publice a funcționarilor public și în mediul de afaceri, prevenirea și sancționarea corupției cu modificările și completările ulterioare. Având în vedere reglementările legale în vigoare, precum propun ca reprezentant al municipiului Onești în calitate de acționar unic în AGA, al SC Domeniul Public și Privat Onești SA, în persoana domnului Găbureanu Neculai. Indemnizația acestea va fi de maxim 25% din valoarea salariului directorului general al acestei societăți per ședință. Prin adresele numărul 164 din 4-7-2016, 165 din 4-7-2016, SC Domeniul Public și Privat Onești SA, ne aduce la cunoștință vacantarea unui post de administrator ca urmare a demisiei domnului Vasiloi Bogdan Cosmin din motiv de incompatibilitate de pentru care autoritatea publică tutelară poate proceda la desemnarea unor administratori provizorii până la finalizarea procedurii de selecție a administratorului. Având în vedere cele numerate, propun convocarea de urgență a adunării generale acționarilor ASC Domeniului Public și Privat Onești SA de către Consiliul de Administrație, potrivit actului constitutiv și al legislației în materie, în vederea numirii unor administrator provizoriu până la finalizarea procedurii de selecție a administratorilor. Față de cele menționate, rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Vă mulțumesc. Mulțumesc, domnul primar. Raportul Comisiei Compartimentului de Specialitate. Numărul reprezentanților statului sau unității administrative teritoriale în adunarea generală a acționarilor la întreprindere publice este de maxim 2 persoane. Potrivit articolului 7 din actul constitutiv, acționarul unic al SCDPP sau Onești este municipiul Onești, reprezentat de Consiliul Local Onești prin membrii săi. Prin prezentul proiect de hotărâre se propune nominalizarea de către autoritatea tutelară a domnului Neculai Găgurani ca unic membru în adunarea generală a acționarilor. Față de propunerea formulată ca o formalitate prealabilă, se sesizăm necesitatea modificării articolului 7 din actul constitutiv în sensul reactualizării mențiunilor cu privire la componența AGA. Având în vedere modificările inițiatorului cu privire la înlocuirea termenului de salariu cu indemnizație, înțelegeți, nu mai susținem acest aspect cu privire la raport, adică el intră practic în prevederile legale ale articolului 14 al actului din ordonanța 23/2013. Conform articolului 64 indiciul alineat 3 din ordonanța 109/2011, acționarii, inclusiv acționarul stat, prin autoritatea publică tutelară, pot convoca adunarea generală acționară în vederea numirii unuia sau mai multor administratori provizorii până la finanțarea procedurii de selecție. Potrivit articolului 64 indiciul 4 alineat 1 din ordonanța 109/2011, în caz de vacanța unuia dintre sau mai multe posturi de administrator, procedura de selecție se declanșează prin grijă autorității tutelare în termen de 45 de zile de la vacantare.
având în vedere vacanța unuia dintre posturile de administrator din cadrul Consiliului de Administrație al 6 domeniul public și privat Onești S.A., se propune numirea provizorie unui administrator în cadrul Consiliului de Administrație și convocarea adunării generale a acționarilor în vederea validării sale până la finalizarea procedurii de selecție pentru posturile de administrator al societății amintite. Față de vacanța posturilor de administrator din cadrul Consiliului de Administrație, se propune declanșarea procedurii de selecție pentru posturile de administrator vacantate din cadrul Consiliului de Administrație al 10 domeniului public și privat Onești S.A. și împuternicirea Consiliului de Administrație să inițieze procedura de selecție conform prevederilor mai sus citate. Față de prevederi legale în vigoare, urmează să deliberați în consecință. Mulțumim, domnișoare Ducaris, are cuvântul reprezentantul Comisiei de Specialitate. Avizul Comisiei Juridice este favorabil. Aș vrea ca să fac o propunere pentru funcția de administrator provizor din partea consilierilor Partidului Național Liberal, în persoana doamnei Matei Adriana, este jurist de profesie și ocupația prezentă este cea de avocat în cadrul baroului Bacău. Pot să fac o precizare la articolul 1, alineatul 3, sintagma salariu va fi modulată cu indemnizația, așa cum s-a precizat și la departamentul de specialitate. Alte discuții în acest sens, vă rog, pe marginea acestei proiecte. Domnul Cristian, vă rog. Da, am înțeles oportunitatea și necesitatea legală, în primul rând, a acestui proiect. Vreau însă să aduc în vedere faptul că este un proiect de o importanță mare și timpul de analiză pentru el a fost foarte scurt. Este vorba de două numiri importante în Consiliul de Administrație și în AGA DPP. Mi-aș fi dorit ca timpul de la momentul în care s-a pus pe ordinea de zi până la momentul deliberării să fie mai lung, astfel încât să avem posibilitatea să analizăm mai multe variante și propuneri din partea partidelor politice implicate în Consiliul Local. Cunosc foarte bine profesional, vorbind pe domnul Găgureanu, am lucrat cu dânsul în ultimul an de zile. Nu pot să contez nici de cum experiența pe care a acumulat-o în zecile de ani în care s-a ocupat de gestiunea economică a Oneștiului, însă în același timp recunosc că mi-aș dori pe cineva cu o experiență, poate nu la fel de, eu știu, îndelungată, dar apropiată și cu o vârstă mai mică, o persoană mai tânără care să preia această responsabilitate. Apoi, contractul de... și referitor la propuneri, pe doamna Matei Adriana nu o cunosc, nu a fost prezentată niciun fel, nu este prezentă, cred că, aici, în sală. Mi-aș fi dorit să știm mai multe lucruri despre dânsa, adică venim cu un vot pentru o persoană despre care nu știm absolut nimic, decât că este avocat în baroul Onești. Aș mai face încă o precizare referitor la articolul 1, indice 2. Se împuternicește primarul municipiului Onești cu semnarea contractului de mandat care se va încheia cu membrul desemnat la alineatul 1 potrivit modelului aprobat prin hotărârea Consiliului Local. Care hotărâre de Consiliul Local? Care contract de mandat? Există vreun contract de mandat aprobat deja? Din formularea care se face în proiect, înțeleg că este la timpul trecut. Și dacă este un model care există, aș vrea să știu care HCL și care contract. Este vorba de HCL 49/2015. Se aprobă cele două contracte de mandat pentru PACA, membrii PACA și membrii Consiliului de Administrație. Cred că e contractul tip care a fost votat și... Da, a fost votat de Consiliul. Da, acum mă gândesc că atunci erau consilieri, erau 17 sau 19 consilieri. Poate există un model de contract, încălaș cu fiecare consilier în parte. N-am trecut numărul hotărârii, în considerentul că acest model poate fi modificat de-a lungul timpului. Și atunci va veni o altă hotărâre care va modifica. Am înțeles. Fac precizarea asta pentru că știu foarte bine că a existat un contract de mandat semnat în 2010, prelungit, dacă nu mă înșel, în 2014, care
a adus o sancțiune din partea Curții de Conturi de aproximativ 100.000 de lei. Nu aș vrea să mai trecem prin aceeași situație și de asta mi-a ridicat semnul de întrebare acest articol. În principal, votul meu este pentru, va fi abținere, pe considerentul, în primul rând, a perioadei scurte de analiză a proiectului, care este de o importanță majoră. Este vorba de votul pe la persoane sau mai... ar fi bine să... Deci este persoane. Este vorba de persoane și votul va fi secret. Da, da, secret. Nu am nicio obligație să mi le exprim în public. Deci, votul secret este un drept, nu o obligație. Da, mulțumesc. Deci dacă vreau să-l fac public... Dacă îmi dați voie și mie, domnul președinte. Consider că ți-a descurut. Da, eu, în calitate de jurist, împărtășesc în mare parte opiniile colegului meu, Cristea, dar această problemă este mai veche la Onești. Eu, în schimb, nu înțeleg nici oportunitatea și nici legalitatea unei asemenea proiecte. Oportunitatea, am să vă spun de ce nu înțeleg, pentru că n-am înțeles-o nici la momentul la care s-a făcut această adunare generală. Dacă veți urmări atent proiectul, ca temei de drept al acestei hotărâri, al acestui proiect de hotărâre, veți găsi două articole. Articolul 25 și articolul 64.3, indice 3. Articolul 25 ne spune modul în care funcționează această societate și articolul 64, indice 3, cred că nu greșesc, da? 64. Sper să nu fie 63, indice 4. Ne spune că numărul reprezentanților maxim 3, maxim 2. Facem ca maxim 6. Eu nu am găsit până astăzi o normă în această ordonanță, da, 109, care să mă oblige pe mine Consiliul Local să numesc reprezentanți în AGA. Astăzi, noi suntem adunarea generală a acționarilor SCE, domeniul public și privat de stat. Situații care, din punctul meu de vedere, mi se pare normal. Consiliul Local fiind acționar unic al acestei societăți. N-am înțeles, pe de o parte, necesitatea numirii unui singur reprezentant în această adunare. Adică toată această adunare nu se va transforma, nu se va chema adunare. Pentru că o adunare înseamnă că un număr de oameni se adună la o dată, da? N-am nicio problemă cu persoana domnului Găbureanu. Domnul Găbureanu e un om cu experiență, deci nu aș vrea să fie luată în nume personal această chestiune. Pe de altă parte, avem meteahna asta de a pune proiectele importante și de durată o zi înainte, două zile înainte și nu vreau să fac recurs la taxa de salubritate. Așa am pățit și atunci. Le-am luat pe genunchi, mă rog, eu nu eram consilier local, dar asta nu înseamnă că nu eram implicat în fenomen. Le-am votat repede, după care mi-am dat seama că am greșit. Repet, eu nu înțeleg cum această adunare generală, și să știți că înainte să iau cuvântul, chiar dacă timpul a fost scurt, am încercat să mă documentez. Această modificare a legii este din iunie. Nu au apucat să o digere nici cei de la Registrul Comerțului. Pentru că dacă poate cineva din sala asta să-mi explice cum se va întâlni adunarea generală a acționarilor SCE de pe PSA, am tot respectul. Gândiți-vă că acolo sunt chestiuni de quorum. Două treimi, jumătate simplă, 5%, 10% care pot lua inițiative, pot convoca adunare, sunt proiecte simple. Cum va funcționa această adunare generală? Eu nu văd care ar fi mobilul, care e scopul, ce vrem noi de fapt să facem astăzi aici. Și nu cred că poate să-mi explice nimeni. Domnul Găbureanu poate foarte bine să facă parte din această adunare generală ca reprezentant numit din partea nu știu oricui. Dar ca să dai în mâna unui singur om atâta răspundere, aici e treaba dumnealui dacă și-o asumă. Adunarea generală aprobă situațiile financiare. Vorbim de cea mai mare societate din subordinea Consiliului Local. Bugetul de venituri și cheltuieli. Organigramă. Și cred că aș putea continua, atenție, aprobă numirea administratorilor, revocarea administratorilor. Dacă ne uităm pe competențele adunării generale, vedem că sunt unele extrem de complicate. Din ceea ce s-a întâmplat astăzi în sală, înțeleg că există și un acord politic. Foarte bine, așa se face politica. Nu e nicio problemă, deja am asistat la o propunere. Dar înainte de acorduri politice, eu cred că trebuie să existe două premise.
prima premiză să fie cea de oportunitate, adică să fie necesară măsura asta pe care o luăm. Nu să o facem așa de dorulene. Și a doua să fie și legală. Ori eu nu am găsit acoperirea totală pentru ședința de astăzi. Este adevărat că și timpul a fost unul extrem de scurt și aici critic executivul pentru modul în care a fost pus pe ordinea de zi acest proiect. Este un proiect foarte, foarte important. 40% din bugetul orașului se duce la DPP. Și vrem cu toții ca acest buget să fie cheltuit transparent. Să existe măsuri de radiografie a acestor cheltuieli, da? Și totodată să avem măsuri de coerciție. Adică dacă vedem că un lucru nu merge bine, să-l discutăm aici cu toții. Ori dacă vom lua această măsură astăzi, noi nu vom mai vedea absolut niciun proiect în ceea ce privește DPP-ul, pentru că întreaga responsabilitate se va duce către un singur om. Situație care mi se pare de neacceptată. În concluzie, eu astăzi, pentru că nu am reușit să parcurg absolut toată legislația, timpul de ieri până astăzi a fost un extrem de scurt, oricât de mult m-am chemuit, eu vă propun să scoatem de pe ordinea de zi măcar prevederea cu privire la AGA. În ceea ce privește Consiliul de Administrație, n-am nicio problemă, e limpede că așa prevede legea, să va numi un alt membru în Consiliul de Administrație. Dar în ceea ce privește adunarea generală, cred că ne pripim și cred că va trebui să modificăm acest proiect de hotărâre, pentru că eu nu văd cum va funcționa această adunare generală, cel puțin până la momentul ăsta. Dacă am lacune, mi le însușesc. Mulțumesc. O completare, domnul secretar, spune. Da, într-adevăr, la baza legală a fost emis să fie invocat și articolul 3 alineat 2 litera A din ordonanța 109/2019, care prevede următoarele. Autoritatea publică tutelară are următoarele competențe la societățile previste la articolul 2.2 litera B în care se încadrează, să numească reprezentanții statului sau după caz a unității administrative teritoriale în adunarea generală a acționarilor sau asociațiilor și să aprobe mandatul acestora. De asemenea, va fi completat și cu articolul 2. Aliniatul 2 litera B, definiția întreprinderii publice, companii naționale, societăți naționale, societăți la care statul sau unitatea administrativ teritorială este acționar unic, majoritar sau la care deține controlul. Dacă îmi permiteți o precizare, domnul președinte. Da. Da, eu am avut în vedere la critica pe care am formulat-o și aceste două articole. Și repet, nu am găsit nici un articol care să mă oblige pe mine, autoritate deliberativă, să fac acest lucru. Articolul 3, aliniatul 2, litera A, este adevărat. Dar dacă ne uităm atent, spune așa, autoritatea publică titulară are următoarele competențe. Deci este o facultate, nici de cum o obligație. Dacă era, spunea, are următoarele obligații. Da? Ori depinde de mine. Și aici revin la chestiunea de oportunitate. Este oportună o asemenea măsură? Fugim toți consilierii de responsabilitatea unei asemenea gestiuni, da? Dacă da, dar eu nu am găsit, repet, unde este norma care mi impune mie sau care mă obligă pe mine, Consiliul Local, să deleg această... Bun. Da, mulțumesc. Doamna Bădic, puteți. Trebuie să am microfon, vă rog, că se înregistrează. Dacă acestea au fost organismele create, spun să le respectăm și, în concluzie, vin cu o propunere pentru Consiliul de Administrație, domnul Vasiliu Florin. Deci, mai tare. Vin cu o propunere pentru Consiliul de Administrație, domnul Vasiliu Florin. Vasiliu Florin. Dacă ați Consiliul de Administrație, da? Da. Domnul Vlatiu, vrea să prezinte. În primul rând, mi se pare foarte interesant că după numai câțiva ani de zile există, cum să spun eu, o mare îngrijorare asupra situației cu care ne întâlnim astăzi. Vreau să fac un scurt istoric și un apel la memorie și să ne amintim că numai departe de acum 2 ani de zile nu ne era frică niciunuia dintre dumneavoastră, dar nu pot să-i spun acest lucru și domnului Panfil, că dânsul pe atunci nu era consilier. Nu era frică nimănui, niciunui consilier local, nici mie, nici altora, faptul că modul de administrare al societății domeniului public și privat era unul cu totul și cu totul altul. Și anume, această societate a domeniului public și privat avea un singur administrator, administrator unic, domnul Paris.
Ioan, ați și prezent. Dacă prin bunăvoința dumneavoastră acest proiect va trece, începând de astăzi, acest, cum să spun eu, forma de conducere a acestei societăți va fi formată din Consiliul de Administrație, din care face parte și domnul Paris, plus încă 4 membri în Consiliul de Administrație, plus alta formată dintr-un membru, cum spune legea, un membru sau maxim 2. Deci undeva schema este încărcată, cu ghilimele de rigoare, cu 5 persoane, care sunt foarte atenți la activitatea de acolo. Apropo de transparență, de ceea ce se întâmplă bine și rău acolo. Ce vreau să scot eu în evidență. 21 de consilieri, ori o indemnizație de 500 RON per ședință, înseamnă la o simplă ședință, unde printre consilieri sunt numai specialiști, înseamnă 105 milioane lei vechi la fiecare ședință. Comparativ cu o indemnizație care poate însemna 18 milioane lei vechi, adică de 5 ori mai puțin. Domnul Paris până acum, 2 ani, din 2010 până în 2014, 4 ani a avut o activitate vis-a-vis de DPP, care, să mă scuzați, eu poate sunt subiectiv și n-aș vrea să-i dau eu un calificativ acum, că a fost bună, că a fost rea, că a fost mediocră, că a fost în parametri, că a fost conform așteptărilor dumneavoastră și a tuturor oneștenilor. A fost cum a fost. Dar vreau să vă spun și să vă întreb totodată. Din 2014 până astăzi, când avem și AGA, care vă spun imediat ce înseamnă și AGA la DPP bani inclus, când avem și, când am avut până astăzi, și nu AGA, Consiliul de Administrație, scuze, care vă spun imediat ce înseamnă bani inclus de la bugetul local, apropo de grija față de bani și față de bugetul comunității. Vedeți ce înseamnă și AGA la DPP cu 21 de membri în afară de sau în comparativ cu soluția de un membru. O să fac niște calcule precise pe care vi le voi supune atenției ulterior, zilele ce urmează. Pe de o parte, să vedeți că diferența este de miliarde de lei vechi pe an. Bani care putem să-i duce către dezvoltare, bani care putem să-i duce către învățământ, sănătate și alte capitole la care oneștenii așteaptă un buget mai mare și nu atât de mare atenție cum ar crede unii că ar da un AGA care vine acolo dată la nu știu cât timp. Nu, asta nu înseamnă că subestimez calitatea sau vigilența celor consilierilor locali, nici de cum. Deci, dragi colegi, faptul că invocăm astfel de, să spun eu, de motive nu este corect din punctul meu de vedere. Faptul că acum 2 ani de zile am găsit formula asta care înseamnă un efort bugetar consistent, nu cred că este în regulă. Și faptul că până acum, dacă până în 2014, domnul Paris a putut să conducă singur această societate și Curtea de Conturi nu a menționat aspecte, să spun, negative. Mi-e greu să cred că domnul director Paris, împreună cu domnul fost director Găbureanu, împreună cu Consiliul de Administrație, care va fi acela care va fi votat, cred că există destulă consistență, există destulă experiență și profesionalism, astfel încât și destulă transparență. De ce? Pentru că în Consiliul de Administrație nu trebuie să fie format numai din anumiți membri și vedeți și mă și bucur totodată că deja există 2 propuneri în acest sens. Înțelegerile politice, apropo, domnul consilier, dumneavoastră a spus mai devreme la un proiect anterior, cred că am trecut peste faza asta cu campanie electorală și ar fi bine să ne gândim mai mult la administrație și mai puțin la politică. Eu v-aș ruga să analizați încă o dată, vă înțeleg totodată temerile și eventual faptul că nu ați participat în ultimii 4 ani ca și consilier. Poate nu sunteți actualizat cu toate informațiile pe subiectul ăsta, iar referitor la motivul pentru care proiectul a fost pus pe ordinea de zi cu 3 zile înainte sau 2 zile, nu vă pot răspunde eu la întrebarea asta, ci vă pot spune că acum 3 zile mi-a fost adusă la cunoștință această nouă lege sau ordonanță 109. Până acum vă mărturisesc sincer că nu am știut de ea și în consecință am crezut că este bine din punct de vedere economic în primul rând și de ce nu și din punct de vedere al funcționalității să adoptăm formula asta. Vreau să vă spun că au fost câteva ședințe AGA în care cu greu și procedura este foarte greoare. Citesc cu 90 de zile sau cât? 30 sau 90? 30. Cu
citesc cu 30 de zile înainte ședința AGA, din cei 20, din cei 19 maxim au fost prezenți, cred că 12 sau 13 idei care dintre care mai interesante acolo și un rezultat, un blocaj de multe ori în luarea deciziilor. Eu vă rog să le dăm încredere colegilor noștri propuși și care sper că vor fi și aleși. Activitatea de acolo o putem controla ușor prin raportul de activitate, prin redistribuirea profitului dacă va mai fi și dacă îl vom mai redistribui și alte analize prin care Consiliul Local poate face inclusiv o modificare a hotărârii de Consiliul Local de astăzi. Vă mulțumesc foarte mult și apreciez să știți, în primul rând, grija dumneavoastră, sincer, și a domnului Alexandru, consilier Alexandru Crista, cât și a domnului Gelu Ionuț Mafiu. Mulțumesc mult! O secundă, dar o singură chestiune aș vrea să completez, pentru că se pare că am fost înțeles greșit într-un anumit context. Tocmai asta era discuția pe care am spus-o cu reprezentanții. Numirea unor reprezentanți, deci nu are legătură discuția cu Consiliul de Administrație. Consiliul de Administrație este înființat de 2 ani de zile, are 5 membri, când a plecat unul se înlocuiește automat. Asta nu e. Discuția pe adunarea generală este cu totul alta. Eu aici am insistat pe aspecte de legalitate și de oportunitate. Ori, văd că s-a înțeles taman pe dos. Dacă eu, Consiliul Local, adunare generală, numesc un reprezentant în adunarea generală, este limpede că va trebui să-l plătesc, pentru că ăla, reprezentantul va trebui remunerat. Dacă nu, asta e cel puțin punctul meu de vedere și vă rog să mă contraziceți, mai ales colegii juriști, care au parcurs această lege. Dacă nu numesc reprezentant, și aici este vorba despre economia despre care discutăm, eu zic că nu trebuie să plătesc această indemnizație, nici măcar 25%, nici pentru 1, nici pentru 15, nici pentru 21%. Chestiunea remunerației membrilor în adunarea generală este condiționată exclusiv de numirea ca reprezentant. Dacă adunarea generală funcționează în Consiliul Local fără numirea unor reprezentanți, din punctul meu de vedere nu se impune această indemnizație. Pentru că eu am o indemnizație de consilier local care poate fi asimilată, nu? Ori, repet, indemnizația este condiționată de numirea reprezentantului. Eu cu acest lucru am o problemă. Pe de o parte, cine mă obligă pe mine să numesc reprezentant? Care este textul de lege? Și nu l-am găsit. Și în al doilea rând, de ce? Astăzi. Mulțumesc, domnul. O singură completare, domnul președinte, dacă îmi permite și mie, am să fiu foarte scurt, referitor la economia pe care o facem prin membrii AGA. Eu cred că noi, consilierii locali, dacă vom fi reprezentanți în AGA, putem să ne asumăm o indemnizație insignifiantă pentru bugetul, un leu pe lună sau ceva care să nu aducă absolut nicio atingere bugetului local. Eu nu aș fi dispus să fac asta. Dacă n-am fi reprezentanți, da, am fi pur și simplu adunare generală, n-ar trebui să primim nicio indemnizație. Mulțumesc, domnul consilier. Doar câteva remarci am să fac și eu legătură cu această chestie. Vedeți, am ajuns după 6 ani de zile la o porcărie. Bani cheltuiți pentru AGA, cu bani pentru Consiliul de Administrație, cu ce mai vreți dumneavoastră, cu TVA plătit la statul român. În 2010 a apărut o lege care a luat aceste prerogative care le avea executivul și prinse prin bugetul local și transferate în această nouă societate. O societate care produce, dar la munca care o prestează, sau o fac dânsii, se plătește 24% de TVA. Acum 20%. Dar 24% a fost, nu? Banii acestea, statul român i-a adunat de la sutele de primării din țară și așa mai departe. Deci a fost o mișcare prin care statul a luat bani de la localitate și a transferat la centru. Deci în loc ca banii să-i folosim aici, au plecat în altă parte. La orașe, cum suntem noi, era suficient să fie o direcție a primăriei care își rezolva toate problemele. Am încercat soluția cea mai ieftină, fără Consiliul de Administrație și fără AGA. Reprezentantul să spunem, al Consiliului Local, să fie cu administrator unic. Era o soluție, iarăși, ieftină, flexibilă, în subordinea Consiliului Local și a primarului. Mergea treaba foarte bine. Ne-am complicat și am ajuns la această formulă cu, în mod normal, că trebuie să fie 5 în Consiliul de Administrație și încă 21 de AGA. Deci consilierii să fie și AGA. E o prostie. Ne-a ales poporul să fim aici, în această sală, să fim reprezentanții unii pe probleme de administrarea orașului, și nici de cum să ducem membrii la o AGA undeva. Avem ce rost.
Dar faptul că și-a dat seama, probabil, cineva de prostia făcută și a modificat și a zis, nu e suficient să vină unul sau doi și e o propunere acum pentru un singur AGA, domnul Găbureanu, dacă o să fiți dumneavoastră, o să fiți o adunare dumneavoastră. Domnul adunare Găbureanu. Și o să zică... Domnul AGA. Interesant, dar să aveți că bani. Deci este o soluție. E probabil, mâine, pe mine, va veni o altă soluție. S-ar putea să vină extraterestre să ne administreze orașul. Câine, cimitirele, de care s-a ajuns, spații verzi, bla, bla, și toate aceste lucruri. Iată că lucrurile s-au complicat în loc să se simplifice. Vorbim de debirocratizare. Ne complicăm, stimați colegi. Ce se prezenta acum la televiziune? Problemele cu pașapoartele. Nebune alămate. Erau treburi mai simple înainte, acum s-au super complicat. Dar e o altă problemă care nu ne privește pe noi. Problema este că s-au făcut câteva propuneri. Pentru AGA a făcut domnul Iene, domnul consilier. Și fac o întrebare. Pentru cine? Pentru consiliul de administrație, da. Nu? Da. Nu. Și doamna Vădiri. Problema e, vă mențineți aceste propuneri sau... Da. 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 Deci vă mențineți aceste propuneri. Pentru partea de... Deci trebuie să votăm și pentru AGA și pentru SIGA. Aia e, că da, sigur că da. Deci votul este zicat. Pentru Consiliul de Administrație separat vot, pentru membru adunării generale, pentru această adunare 1, vot separat, da? Bun. Eu fac o propunere, pentru că n-am știut că vor fi atât de multe propuneri. Buletinul de vot a fost redactat pentru întreg proiectul. Dar pentru asta eu vă propun următoarea modalitate, să se voteze, că sunt două propuneri pentru Consiliul de Administrație, să se voteze separat propunerile, iar pentru proiectul de hotărâre, dat fiind faptul că pentru AGA este o singură propunere, tot secret, proiectul în întregul său. Dacă sunteți de acord, trebuie o pauză de 5 minute să redactăm buletinile pentru Consiliul de Administrație. Dar de ce vă punteai mă? Deci vor fi două rânduri de buletine. Primele buletine vor fi cu numele celor două propuneri pentru Consiliul de Administrație, iar cel care va fi votat va fi înscris în proiectul de hotărâre, iar proiectul de hotărâre va fi votat tot la secret cu cele două propuneri pentru AGA și Consiliul de Administrație. Bănuiesc că nu s-a numit comisia, rămâne aceeași comisie, domnul președinte, îmi spuneți Consiliul Local, aceeași comisie care a fost la Sfântul. Da, Cristian. Comisia este prezent prezență respective? Comisia de numărătoare a votului. Domnul Cristea este, doamna Cherechelegiu. Sunt ștampile, se pune, cred că este, da. Da, sunt ștampilele acolo. Comisie de validare, da? Cu da, se pune da în pătrățelul în care doriți să votați. Deci comisia de validare rămâne aceeași. Formată din? Formată din subsemnatul. Eu și doamna Cherechelegiu. Așa, exact. Eu, fiind el. E mare, da, vă rog. Doamna Cherechelegiu, domnul Cristea și domnul Zasu. Pune și e mare și lui mare, după aceea sunt înregeată. Și domnul... Este în supervizează. Supervizează... Puteți procede la vot, cabina de vot este imaginară. Știți că trageți... Acum vorbim serios, dacă cineva vrea să voteze secret, sala mică de ședințe poate constitui cabina de vot pentru cei care vor să-și manifeste opțiunea secret. Să o ține de regulă, de trecere, de parte, de la
17 exprimate. Notați? Intrează cineva? Vă rog, completați procesul personal. Acolo am buletinul ăsta anezat. 17 exprimate, cu pe fiecare. Două voturi. Nu, stați puțin, să începem cu anulată, nu? Trei voturi anulate. Vasiliu Florin, două voturi. 12 materie. Deci matematică. Doamnelor și domnilor consiliere, rezultatul votului este următorul. 17 buletine exprimate, anulate, din care 3 anulate, 2 pentru domnul Vasiliu Florin și pentru Matei Adriana 12.
Deci în Consiliul de Administrație va intra... Acum, permiteți. Deci astfel, proiectul de hotărâre în forma pe care dumneavoastră ați primit-o va fi completat la articolul 2, aliniatul 2, cu numele doamnei Matei Adriana. O să primiți... O să primiți un buletin cu proiectul nou în totalitatea sa. Aveți două ochelare, pentru și împotrivă. Puneți ștampila cu da pentru ceea ce vreți să votați. Pentru este pentru trecerea proiectului de hotărâre forma prezentată. Împotrivă este împotriva proiectului. Lipsa votului înseamnă abținere. Sau cele anulate înseamnă abținere. E obligatoriu procedura? Trebuie votat secret și iară. Vot la persoană. Am înțeles. Deci este proiectul în sine. Proiectul se referă la persoană. Deci ca idee, totuși, eu subliniez că trebuie să punem ștampila da la pentru. Exercitarea votului, aș vrea să vă aduc, să vă reamintesc că aveți obligația ca în termen de 30 de zile de la validarea mandatului, deci până pe 28 iulie, să depuneți declarațiile de avere și interese pentru început de mandat. Atenție, este foarte important pentru că în caz de nedepunere în termene, vă puteți pierde mandatul. Oricum nu mai completați chestia cu oameni. Nu mai completați cu oameni, ci erau negreate. Doar falsă declarație. Bun, am rectificat timpul. Aia era interesul. Ați grăbit? Dacă nu mai sunt voturi, comisia. Da, trebuie să fost rectificativ așa aici. Nu mai faci tu. Comisia. Comisia, vă rugăm să vină să preia urna, să vadă ce-i nou. Aveți antrenament? Wow.
17 exprimate, 2 anulate pentru 14, 1 împotrivă. Colegi, prezenți la vot 18 consilieri, 17, buletine numele 2, pentru 14 și împotrivă 1. Ca să obțire opoziție. Obțire. Cum a fost întotdeauna. Mulțumesc. Deci proiectul de hotărâre a trecut. Mergem la ultimul punct al ordinei de zi. Din proiectele care le-am propus, și anume alegerea președintelui de ședință pentru 1 august 2016. Poftiți, domnul. Potrivit articolului 12, alineatul 3 din Regulamentul de Organizare și Funcționare a Consiliului Local Onești, aprobat prin HCL 42 din 28-6-2011, cu modificările și completările ulterioare, președintele de ședință va fi desemnat din rândul consilierilor locali în ordine alfabetică și ales prin hotărâre adoptată cu votul majorității consilierilor prezenți. Având în vedere prevederile mai sus menționate, se propune ca următorul consilier în funcție în ordine alfabetică să fie președinte de ședință, motiv pentru care propun adoptarea unei hotărâre în acest sens, pentru 1 august 2016, care va îndeplini atribuțiile prevăzute de Regulamentul de Organizare și Funcționare a Consiliului Local Onești. Vă mulțumesc! Raportul compartimentului de specialitate. Alegerea președintelui de ședință prin votare adoptată cu votul majorității consilierilor prezenți. Având în vedere reglementările mai sus menționate, considerăm legală și oportună alegerea președintelui de ședință pentru un mandat de o lună calendaristică, acesta urmând să-și îndeplinească mandatul în 1 august 2016. Vă mulțumesc. Comisia de specialitate Consiliului Local? Da, expeditiv, să înțeles, domnul consilier. Propunerea este pentru domnul Mircea Gabi. Să face o excepție de rogare. Dar deci viitoarea ședință de nou, în august, va fi condusă de domnul Capimircea, domnul director. Supunem la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Împotrivă? S-a abținut cineva? Mulțumesc. În unanimitate. 17 vot. Capitolul diverse. Dacă cineva ar dedica probleme la executiv, sau executivul la consilier.
Vă rugăm. Am văzut că domnul primar s-a scris înainte, nu aș îndrăzni, nu? Îndrăziți, vă rugăm. Capitolul ăsta îndrăziți. Deci, Panfil. Apel consilier, că pe consilier se poate face? Se poate, sigur că da. Libertatea de exprimare este aia acasă. Vă rugăm. Vedeți, vă rugăm, domnule. Domnul Iene. Ione Gheorghe. Doamna Vădic. Domnul Zarzo. Până se completează lista, am deosebită rugăminte astăzi, dacă nu, mâine sau săptămâna viitoare, să-mi comunicați președinții și secretarii comisiilor de specialitate, dacă au fost aleși. Dacă au fost aleși. Mai este cineva care vrea să scrie? Lista rămâne deschisă. Poftiți, domnul Panfil. Avem situația cu litigiul la apă la Unești și n-aș vrea să treacă așa ca și cum n-ar fi. Știu foarte bine că avem un litigiu pe rol, această acțiune în evacuare și domnul Iene poate să confirme acest lucru. La Unești s-a pierdut această acțiune în evacuare. Eu am următoarea propunere pentru a ajuta un pic compartimentul juridic. Propun să Consiliul Local să angajeze un avocat, pentru că știm foarte bine că lupta asta cu zice apă canal nu este una ușoară și cred că este și foarte, foarte important acest proces în evacuare, pentru că ne va crea un ascendent sau, din potrivă, lucrurile se vor complica. Eu cred că este util în acest dosar de la Tribunalul Bacău să fie angajat un avocat care să apere alături de oficiul juridic interesele noastre de oraș. Domnul consilier. Și evident comisia de juridică se ocupe de acest aspect. Și acum am spus, am luat cuvântul ca să fac un apel către consilieri, către colegii mei consilieri. Pentru că generația noastră are șansa de a răspunde unei mari provocări. Știți că guvernul a luat hotărârea de a cumpăra o piesă de artă, parte din acest proiect prin subscripție publică. Cred că dacă era un guvern politic, era o forfotă mare, de sus până jos. Din nefericire, guvernul nu este politic și văd că este o întreagă amorțeală, deși este, așa cum am arătat, o provocare deosebită. Apelul meu este ca noi să dăm un exemplu și solda sau indemnizația, sau o parte din aceasta, cum, sau unii mai mult, unii mai puțin, din luna august, să o donăm în acel cont pentru cumpărarea acestei piese de mare valoare, pentru că s-ar putea ca mai târziu să ne pară rău. Și zic eu că este un moment ca să arătăm că suntem la nivelul generației din anul 1886, care în 2 ani de zile a strâns suma de peste 500 de lei aur cu care s-a construit Ateneul Român și ulterior, după al doilea război mondial, a fost nevoie de o altă sumă pentru renovare și tot prin subscripție publică sau prin loterie publică s-au strâns acești bani. Este, zic eu, un moment să dăm un exemplu și poate dacă și așa s-a pus problema să renunțăm la o indemnizație dacă rămâneam membri în ANRA, poate că acest exemplu, zic eu, va avea un ecou în rândurile cetățenilor. Eu mi-am angajamentul să discut cu fiecare în parte și să găsim o modalitate ca, dacă suntem de acord să donăm această sumă, ea să nu mai luăm pe ștat de plată, să fie virată direct în conturile pe care le știm cu toți. Vă mulțumesc! Este o acțiune liber consimțită și domnii consilieri au ascultat și vor acționa în consecință. Mulțumim de propunerea dumneavoastră. Doamna Vădic, poftiți. Da, două propuneri concrete. Două idei de proiecte de hotărâre. Dacă domnul primar ne ajută cu aparatul care îl aveți în subordine. În primul rând, s-ar găsi o soluție pentru ca taxa de salubritate să fie colectată la asociațiile de proprietari.
pentru că asta ar crește și gradul de colectare, ar degreva și dacă s-ar găsi o soluție ca taxa de salubritate să fie încasată în continuare la asociațiile de proprietari, ar degreva un pic și aparatul administrativ, ar fi și mai aproape de cetățeni și cred că ar crește și încasările. Deci, cred că trebuie analizat. Și a doua propunere, s-ar putea face niște verificări așa inopinante dacă este avarie în fiecare seară după ora 10? Da, eu sunt o chestiune de reținut cu privire la taxele în conspicuitate de către cei de asociație, fiind în aparașa al autorității locale. S-ar putea găsi soluții... Legea e clară. Asta este primarul și rest. S-ar putea găsi soluții, dacă se dorește, se pot înființa niște centre zonale, două, trei. Spune și vă răspunde. Da, niște centre zonale pot să fie mai aproape, două centre, trei centre, să fie mai aproape de cetățeni. Din ordine, propunerea în forma ultimă prezentată, adică acele centre de înființat. Știți că a fost de fapt o inițiativă legislativă, am votat un proiect în acest sens în mandatul trecut și nu mai departe de acum două săptămâni, împreună cu cei de la DPP și cu domnul secretar, am și mers în teren, am identificat cele două locații, mai precis la Termon. În zona de sus a orașului este o primă locație, iar a doua la muzeu, deci lângă liceul Gheorghe Asachi și Petru Poni. În momentul de față, cele două locații, la cele două locații se lucrează, astfel încât am dat și un termen acolo, cred că în maxim două săptămâni. Am identificat și aparatura necesară, calculatoare, se fac lucrările de... E nevoie de energie electrică acolo, de iluminat, de încălzire și așa mai departe. Undeva în două săptămâni lucrările se încheie și peste două săptămâni, maxim trei, cele două puncte vor fi deschise. Deja am găsit în aparatul de specialitate persoanele care vor fi delegate către aceste două centre. Din păcate, nu putem ca să... Eu știu, responsabilitatea aceasta de colectare a taxei speciale să o transmite către asociațiile de proprietari este o informație pe care o am din punct de vedere juridic de la colegii mei. Referitor la situația complicată în care suntem în acest moment vis-a-vis de situația juridică în care ne aflăm cu SCE Apă Canal, este o situație cu totul și cu totul excepțională. Repetate rânduri am tras acest semnal de alarmă și la Consiliul Județean, în ultima ședință de Consiliul Județean pe mandatul trecut, cât și printr-un, pot spune, comunicat de presă în intermediul primăriei municipiului Onești. Într-adevăr, e o situație specială și foarte complicată. Vă voi face un material la fiecare consilier, pentru că e posibil ca unii dintre dumneavoastră să nu cunoască exact tot parcursul juridic al problemei, începând din 98, de la privatizare, FPS și așa mai departe, până astăzi. Am avut speranța că acționarul majoritar de la Apă Canal înțelege că interesul nostru este cel al, de fapt, al comunității. Clar că sunt interese financiare acolo și mult mai presus decât alte interese. Totodată știm cu toții că dacă în termen de maxim 3 luni de zile nu reușim să încheiem de fapt litigiul sub toate formele cu SCE Apă Canal, noi nu vom putea, niciun fel de litigiu, cât de mic ar fi pe această temă, nu vom putea să devenim acționari la CRAB și membrii ADIP. În consecință, nu vom putea face parte ca și OAT în aceste două structuri și nu vom putea face parte din master planul de dezvoltare pe infrastructură apă la județului Bacău. Riscul este foarte mare, vom pierde, ferească Dumnezeu, eu zic că poate nu, dar există riscul să pierdem 30 de milioane de euro investiție în rețeaua de apă. Rețea de apă veche de 60 de ani, toate avariile, mă refer interne, pe raza municipiului Onești, care sunt destul de dese și care înseamnă pierderi de apă, o rețea care seamănă mai mult cu un ciur decât țevi.
pierderi de apă. Asta rezultă din asta un preț crescut pe metru cub de apă, care devine din ce în ce mai puțin suportabil pentru populație pe de o parte, cât și calitatea apei din punct de vedere, să zic, al bacteriilor și ale altor organisme ce pot, se pot regăsi în, în apă, devine din ce în ce mai, să spun eu, mai primejdioasă. Pot ridica mari probleme de sănătate, mai ales la categoriile de vârstă, la copii și la persoanele, să zic, în vârstă. Deci ne aflăm într-o situație delicată. Colegii de la serviciul juridic până acum și-au făcut foarte bine treaba. Într-adevăr, de acum câteva zile am primit această tristă, să zic, trist anunț, prin care am fost în, eu știu, informați că procesul privind evacuarea l-am pierdut. S-a făcut recurs la Curtea de Apel, cred că nu greșesc, la Bacău, și intenția pe care domnul consilier, propunerea pe care, cu care a venit în Consiliul Local, eu cred că este una dintre cele mai bune. Practic, trebuie să ne unim forțele. Nu vă ascund faptul că acționarul principal, domnul Budeanu, și-a făcut cunoscută intenția de a discuta pe această temă, dar din discuția purtată, nici de cum nu și-a manifestat intenția de a renunța la toate aceste practici pe care le uzează de mult timp, adică fel de fel de acțiuni în instanță. Eu cred că este bine ca la următoarea întâlnire, care eu voi urgenta, dânsul este plecat din țară, din câte am înțeles, voi căuta să ne întâlnim cu, cu dânsul cât mai urgent și eu voi face aceste întâlniri și această problemă să se încheie cu un final fericit pentru UAT Onești. Nu vă spun faptul că am mare țineri în acest sens și reținele le am datorită faptului că de o lungă perioadă de timp, istoric vorbind, acționarii de la Apă Canal nu au binevoit să găsească sau să acorde, eu știu, înțelegere comunității, ci au înțeles doar interesele personale și acestea sunt doar financiare. În consecință, o să vă rog să fiți disponibili și să dați curs invitații ca atunci când dânsul va răspunde solicitării UAT-ului prin intermediul meu de a purta deschise, discuții deschise pe acest subiect, să luați parte la discuții, domnii din Comisia Juridică, aparatul de specialitate, biroul juridic, secretar și așa mai departe. Au fost niște propuneri în administrația precedentă din care am făcut și o parte în calitate de viceprimar și domnul Alexandru Cristea, primar interim la acea vreme, poate confirma că a existat o disponibilitate cu ghilimele de rigoare care nu s-a materializat, decât a fost verbală disponibilitatea de a discuta. După ce am discutat pe această temă, imediat a doua, a treia zi, ne-am trezit cu o acțiune în instanță și niște propuneri au fost de genul achiziționării, cred că, de a cumpăra pachetul de acțiuni de la Apă Canal. Înțeleg că până acum, de la domnul consilier, spun că această soluție, propunere, nu poate fi viabilă în cazul nostru. În consecință, ar fi bine să formăm o echipă în sensul ăsta și eu cred că interesul este a tuturor să formăm echipă. Cred că ar fi bine de invitat și cei de la CRAP la discuție. În prima fază, ca aia ar fi faza intermediară, ca să intrăm în ADIP, prima dată trebuie să devenim acționari CRAP și totodată trebuie, în eventualitatea în care există anumite discuții pe temă, trebuie să vedem și în ce condiții putem intra în CRAP. Condiții de legalitate, bineînțeles, anumite aspecte juridice. Eu vă mulțumesc și vă promit că voi fi împreună cu dumneavoastră, voi reprezenta în modul cel mai corect și cel mai rapid și oportun interesele comunității în această problemă care este foarte, foarte gravă. Notat.
care situație dacă să rugăm pe domnul secretar să facă toate demersurile legale pentru ducerea îndeplinirea acestei chestiuni. Pentru că și angajarea unui avocat necesită un proiect de hotărâre. Era bine dacă tu... Da. Eu zic, nu știu dacă e târziu acum. E târziu că s-a încheiat. Proiect de hotărâre, da. Era bine ca astăzi să facem lucrul ăsta. Dacă este cazul, eu vă propun să facem și o ședință extraordinară, pentru că consider că este o problemă cu totul și cu totul specială. Care ar fi motivația să luăm un avocat? Dar din punctul meu de vedere juridicul și-a făcut foarte bine. Până acum da. Până acum da, din păcate, nu cred că din vina juridicului a pierdut acest proces. Deci nu cred. Dar eu cred că importanța este atât de mare al proiectului în sine, încât se merită să ne luăm toate măsurile, decât să ne pară rău, mai bine să ne fie rău, știți cum este. Ne luăm toate măsurile legale pe care putem să le abordăm, astfel încât să facem tot ce trebuie pentru realizarea lucrurilor. Ai o chestiune referitoare la costurile pentru avocat. Dacă pot fi suportate sau nu. Pot fi suportate din bugetul local, prinse în hotărâre de Consiliu, formez că sunt, dacă sunt bani în buget la capitolul respectiv, dacă nu o nouă rectificare. Domnul secretar, dar legal este? Ce? Aici este o problemă. Da, lasă-mă rețetă. Atâta timp cât avem biroul juridic, nu? Întrebați. Da, da. Eu știu că la curtea de fonduri am avut probleme. Eu am citit zilele. Nu, aici este vorba angajat de Consiliul Local, de Consiliul Local. Pe de o parte, iar pe de altă parte, una e să angajezi pe o speță un avocat și alta e să faci un contract de asistență juridică permanentă în condițiile în care tu ai oficiul juridic. Aici două chestiuni distincte. Da. E foarte bine că ridicăm chestiuni de legalitate, că trebuie să mergem așa cum chiar am citit zilele trecute, Primăria Municipiului București, probabil ați văzut și dumneavoastră, au contracte de asistență juridică de 10 milioane de euro pe an. Au prins în buget. Deci nu știu acolo cum fac. Avocați-vă că o spune de că Doamne ajută. Modest. Da, problemele sunt complexe cu... Problemele sunt complexe cu preluarea pentru susținere juridică de către un expert în avocatură extern. Și nu știu în ce măsură va rezolva problema, dar trebuie încerca și așa. Eu ce vreau să spun? Deprins în materialul Comisiei Juridice, faptul că astăzi cetățenii orașului sunt ostracizați în a nu primi apă. Se fac presiuni asupra locuitorilor municipiului. Și trebuie să arătăm acest lucru la tribunal, la curtea de apel unde ne ducem. Pentru că ceea ce a ridicat doamna Bădic este foarte clar. De la ora 10, nu se oprește numai de apă. 10, 11. Nu e vorba de avarie, e vorba de răutăți și presiune asupra cetățenilor. Știți ce? Șantaj. Păi tocmai de asta trebuie lucrurile amintite în materialele ce se prezintă instanțelor de judecată. Modul cum interacționează această firmă care exploatează ilegal rețelele de apă față de locuitorii municipiului. Deci lucrul ăsta trebuie prezentat acolo pentru că altfel va fi foarte dificil. Domnul Zazu. Vreau să ridic o problemă legată de bazar, firmele care își desfășoară activitatea în bazar, legat de contractele de salubritate, de strângerea bunurilor. Am avut o discuție zilele trecute cu reprezentanța firmei Romprest, prin care deși și-au arătat disponibilitatea, dar vă rog frumos să verificați dacă este și autentică informația, prin care cei care au firmă în bazar se poate să plătească gunoiul pentru un contract prin piață, piața se pune la dispoziție niște tonderoane mai mari și se împartă în mod egal la toți locuitorii. Da, gândiți-vă că sunt foarte mulți de acolo care atunci când vine Romprestul, cantitatea predată este aproape zero și atunci nu este normal ca ei să plătească, chiar dacă se plătește 0,5 acum, este normal să plătească 60-70 de lei pe lună, în condiții în care nu predau și cantitatea este mult mai mică. Asta ar fi una din au spus ei dacă și-ar face cei de bazar asociație, de asociația să preia acest contract de salubritate și tot la fel să se pară. Dar cred că cel mai corect ar fi, fiind piața proprietar pe acele suprafețe de teren, să asume rolul de să facă un contract special pentru cei din bazar. Luați în calcul lucrul ăsta și poate găsim, mai ales că cei din bazar au o activitate subzitentă și o activitate de dezvoltare. Dar e o chestiune care trebuie analizată. Luați un calcul și venim în ajutorul celor de acolo, având în vedere și vânzările sunt foarte mici, nu
Sunt zile care nici nu văd nimic. Sunt unii care... Și da, pe tema asta și domnul, mai aveți ceva? Da, poate, toată seara. Mulțumesc, domnul. Vreau să vă spun că am demarat, să spun, pe de o parte, un audit intern în ceea ce privește atât politica de personal, cât și cea pe buget în cadrul primăriei municipiului Onești, bineînțeles cu aparatul de resort. Lucrurile stau, sunt foarte încurcate vis-a-vis de bazar. Am făcut o analiză comparată în încasările pe bazar anul 2014, 15, 16 defalcate pe luni și ne aflăm în situația în care în anul 2016 suntem cu încasările pe fiecare lună, în parte aproximativ la jumătate. Datorită cărui fapt am ajuns în situația aceasta. Toți acești, o mare parte din oameni, mai precis din 84 de agenții economici care desfășoară activitatea în bazar, 44 nu au autorizație de funcționare. Neavând autorizație de funcționare, nu achită. Nu când avem, nu vor ei. Nu achită, nu vor. Bun, asta cum nu vor, o să vă explic imediat cum e, cum vor. Nu achită chirie pe acea suprafață de care trebuie și se bucură acum, unde își desfășoară o activitate pe care, așa cum au, și-au desfășurat-o și în ultimii doi ani. Asta înseamnă că noi nu încasăm la bugetul local. Nu știu cum să o consider eu până acum, că lucrul ăsta se întâmplă de luni de zile, nu de două săptămâni. Nu vreau să îndrept către nimeni nicio săgeată, dar vreau să vă spun că începând de ieri am avut niște ședințe cu colegii mei și începând de astăzi îi somăm și, practic, cine nu-și va încheia toate formalitățile în ceea ce privește această activitate, vor fi probleme pentru că eu pot să fiu, eu știu, tras la răspundere pentru neglijență sau alte posibile, să zic eu. Important e ca oamenii acolo să-și desfășoare activitatea. Important e acolo noi să venim în sprijinul lor. Să știți că am căutat împreună cu domnul secretar, cu biroul juridic și cu cei de la controlul comercial soluții pentru această problemă. Este o problemă care ea există și nu trebuie să ne facem că nu există. Vă garantez că asta face, căutăm soluții, dar totodată noi trebuie să recuperăm niște sume de bani pentru niște, eu știu, facilități pe care dinșii le-au avut acolo. Deci ocupă o suprafață de teren, desfășoară o activitate comercială și nu plătesc nicio sumă de bani. Probabil de autorizație funcțională a fost legată de nesemnarea contractului de sănătate. Așa spune legea. Nu putem elibera. La cantitate era la 1 metru cub, era 1.300.000, era o sumă exorbitantă pentru ei acolo. Da, noi legea trebuie să o respectăm, dar așa cum este ea și ar fi bine să nu încurajăm pe nimeni să nu respecte legea, pe de o parte. Pe de altă parte, da, și eu vă dau o explicație că noi trebuie să respectăm legea așa cum este. Că este bună, că este rea, noi trebuie să o respectăm. Totodată sunt de acord cu dumneavoastră că, pe lângă respectarea legii, noi trebuie să căutăm soluții, cum de multe ori am găsit, astfel încât să venim în sprijinul acelor persoane care desfășoară o activitate ce nu generează un profit extraordinar de mare. Și asta este foarte de înțeles. Dar trebuie să găsim acele soluții legale și noi. Pentru că niciunul dintre dumneavoastră și nici noi nu vrem să avem probleme cu legea, bănuiesc. Este un aspect pe care l-am întâlnit în această scurtă perioadă în care facem acest audit. Și nu vreau să știți și de intenția de a demara un audit extern la Primăria Municipiului Onești, pentru că la orice început de mandat, fiecare primar care își asumă, să spun, o activitate și trebuie să-și asume oarecum și trecutul activității precedente a primarilor de până în acel moment, când preia dânsul mandatul, voi demara procedurile legale pentru a efectua în Primăria Municipiului Onești un audit extern. Sper să fie cât mai urgent și sper să tragem niște concluzii favorabile și niște sugestii, practic, de acolo, ceea ce trebuie să facem vis-a-vis și de politica de personal și de politica de buget, să vedem ce corelări trebuie să facem în aparatul de specialitate, banii cum trebuie cheltuiți și ce recomandări primim. Trebuie să știți și dumneavoastră lucrul ăsta că banii sunt de la bugetul local, nu i-am adus eu de acasă pentru această activitate și este cel puțin de bun simț, zic eu, din partea mea, să vă împărtășesc aceste intenții ale mele.
În încheiere, pentru că deja acest ultim proiect, adică diverse, ne-am întins cam mult pe el, vreau să vă aduc la cunoștință că în perioada imediat următoare, adică între 9 și 12 iulie 2016, vom fi gazde, practic, orașul Înfrățit, cei de la Izin, vor fi prezenți în municipiul Onești. Este o activitate de care și dumneavoastră știți și am acceptat-o de comun acord undeva în februarie la buget. Vreau să știți de la mine de lucrul acesta. Și sâmbătă, în data de 9-7-2016, începând cu orele 13, vom primi oaspeții, o delegație formată din 9 persoane la primăria municipiului Onești. Cei dintre dumneavoastră care aveți disponibilitatea și plăcerea să faceți parte din acest comitet de primire, dacă îi pot spune așa, sunteți invitații noștri sau haide să fim gazde bune, să nu spun altfel, nu doar. Vă mulțumesc foarte mult. Domnul președinte, da, poftiți, domnule. S-au făcut niște bănci pe malul Totușului cu vertare, foarte frumos. Numai că întreb pe domnul primar dacă n-ar trebui și nu există posibilitate să pună și niște grupuri sanitare ecologice. Totușului? Da, pe malul Cașului, Pătrușul. Niște grupuri sanitare ecologice, pentru că dacă nu stai aproape de... Așa e dificil, trebuie să fie să o iei până acasă să faci o cursă de la viteză, fie să... Nu știu cât costă, nu știu, dar poate se găsește, eu știu. Noi avem, domnul Paris mai este, nu mai este, noi avem la DTP câteva grupuri sanitare ecologice. Evenimentele, să spun, la care, Câmpenești, la care am folosit aceste grupuri sanitare de-a lungul timpului, cu precădere în Parcul Municipal Onești, ne-a demonstrat faptul că după un singur eveniment ele trebuie să intre în reparație capitală sau să sau nu le mai putem folosi la al doilea eveniment. Nu vă pot spune, nu vă pot spune de ce, că nu este momentul cel mai potrivit. Asta înseamnă un efort bugetar destul de consistent. Nu este deloc ieftin un astfel de grup sanitar. Într-adevăr, ce spuneți dumneavoastră, așa e. E nevoie de astfel de, nu știu dacă de astfel de soluție, adică toaletă ecologică. Am încercat să evităm acolo o problemă și anume, la urma unor sesizări a celor de pe strada Cașin, din imediata vecinătate a grădiniței Năzdrăvanii, am luat grătarele din acea zonă de picnic și le-am mutat undeva în zona Axinia, pentru că distanța între spațiul acesta destinat activității de picnic până la blocuri este mai mare în acea zonă și teoretic, spunem noi, și oarecum practic nu deranjează în aceeași măsură locatarii din zona respectivă. Din păcate am constatat că după ce am luat grătarele, pe care noi le-am făcut metalice, practice, unii cetățeni au găsit o soluție, cum era și de imaginat, și anume fac grătarul de pământ. Frumos. Bolovani, grătărelul, fac spațiul verde deteriorat, fumul este mai mare la, decât cel produs de un singur grătar, că acum fiecare îl face mai aproape de mașină. Adică nu unde era mai aproape de apă, ci mai aproape de stradă, implicit de blocuri. Vedem ce avem de făcut, căutăm soluții, dar vă spun că e o activitate foarte diversă și complicată totodată. Da. Poftiți, domnul Frășu. În urmă cu două săptămâni a fost o perioadă cu ploaia abundente și Tastăvo și-a ieșit un pic din matcă și a deteriorat un pic zona de agrement de la Stobozia. Și v-aș ruga dacă se poate cei de la DPP să treacă un pic și în zona respectivă, pentru că ai dat aici un pic apa în zona... Și cam mult, și cam mult apa. Da, da. Nu știu că ați n-am mai rămas nimic, de fapt, să nu mai rămas. Trebuie să curățăm un pic zona respectivă. N-a fost bine am pasat acolo, dar știu unde este. A venit, ați două... Deci problemele sunt spre finalizare, ale ședinței noastre de astăzi, câteva lucruri am să spun și eu. Într-adevăr, apa... Dar la 10-11 se oprește, să știți, și apar probleme, cetățenii sunt nemulțumiți și va trebui să comunicăm acest lucru, nu se ceapă canal, cât timp exploatează aceste rețele. O altă chestiune, la piața agroalimentară, restanțieri sunt și vor fi și vor întotdeauna, dar cu vrântețe și cu grafice de eșalonare și discuții de la om la om, se pot găsi soluții prin care să fie convinși să-și achite aceste obligații.
pentru că nu vrem să ajungem în situația în care piața agroalimentară să fie desfințată. Țăranul? Nu. Este o ruptă, este o ruptă în a desfința țăranul român. Producătorul român. Și vedeți acum ce muncă interesantă, peste tot unde te duci, găsești produse românești, roșii românești, ardei românești, tot e românesc. Păi, peste noapte sunt făcut toate românești. Deci trebuie să-i ajutăm, că-s românii noștri. Și în bazar aceeași situație, tot necăjiți. Mi-aduc aminte cândva, erau cu restanțe mari. Și până la urmă cu domnul Găbuneanu, cu servicii de umărire de la primărie, s-au purtat discuții grafice de eșalon și au venit la zi oamenii. Trec și într-o perioadă foarte grea și trebuie să găsim soluții să-i apropiem. În legătură cu grătarele care sunt aici, vreau să vă spun că la Orești, acum 2 ani de zile, se prăjeau porci la Casa de Cultură. Este o tradiție neauș românească și ne-am întors la rădăcini. De ce să nu facă el grătarul sus acolo, are și trepied și tot și acoperiți în ploaie, nu? Când poate să pună la jos, la trei bolovani. Se pare că este mai gustoasă friptură. Dar probabil ajungem în situația în care să desfințăm toate aceste chestii. Pentru că sunt discuții. Și cu... Nu se duce el singur. Își pune și casetofon. Și DVD-ul. Și începe gălăgia. Și locuitorii din zonă sunt deranjați de așa ceva și va trebui să analizeze Consiliul Local ce anume se întâmplă cu prea multe zone de agrement, dacă să știți. Ei. Având în vedere că cele 9 puncte ale ordinii de zi au fost epuizate, am ales și la AGA, am ales de toate, vă mulțumim de participare și vă dorim succes în perioada următoare. Să nu uitați, 15 lei pentru administrativ, ca să trebuie să vedeți o apă minerală aici și o casă. Toți consilieri din zi. Așa. Dar ăștia vechi știu, dar ăștia mai tineri nu cunosc. Toți ei dăm bani buzunarul lor.